noi număr de 14 consilieri, dintre care 12 fizic și 2 online. Supun la vot procesul verbal din 29.07.2000. Din 29.07.2022. Votul pentru. Împotrivă, se abține cineva. Deci 14 voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abține. La cuvântul doamne președinte Stan și Carmen, mulțumesc. Mulțumesc, doamna secretară. Bună ziua, stimați consilieri. Cu permisiunea dumneavoastră, voi da citire celor 4 proiecte de pe ordinea de zi. După cum urmează. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici a obiectivului de investiții, construire, poduri, în comuna Sascu, județul Bacău. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea prelungirii scrisorii de garanție bancară din partea fondului de garantare pentru obiectivul de investiții, construire, teren de sport în satul Bereș, în comuna Sascu, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării statutului de funcții al aparatului de specialitate al primarului comunei Sascu, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea dreptului de uz și servituri cu titlu gratuit în favoarea SC Delgaz S.A. asupra suprafeței de teren 3313,80 metri pătrați, situată în Sascu, aparținând domeniului public al comunei Sascu, județul Bacău și diverse. Supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Pentru. Împotrivă nu. Se abține cineva? Deci, s-a votat în urmă de 15 și la procesul pe partea 15, da? Da, da. Avem și o suplimentare la diverse, la diverse care constă da, într-o solicitare din partea Asociației Sfânta Terime Cucova. Spunem la vot suplimentarea. Cine este pentru? Pentru. Din proiect? Nu, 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 proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici a obiectivului de investiții, construire poduri în comuna Sascu, județul Bacău. Comisia numărul 1. Comisia numărul 2. Favorabil. Comisia numărul 3. Favorabil. Discuții? Doamna președinte, dar trebuie să vă spun că noi nu am fost de acord, sau eu nu am fost de acord, și tot grupul tine, n-am fost de acord cu postura celor de la 7-lea pod, dați nevoie să ne abținem, sau să fim împotriva votării de actualizare prețurilor la acest pod. În primul rând, nu am început construcția la acest pod ca să putem să reactualizăm prețul. Și reactualizăm dacă noi nu am început construcția. Nici măcar nu am identificat locul unde îl vom face, unde îl veți face. Ce actualizăm? S-a mai zis să înceapă construcția podului. Și când a început construcția podului pe altă, ce vedem? Care este prețul atunci? S-ar putea să începe podul peste 4 ani. Dar reactualizăm cu 5-6 ani. S-a ajuns cu bugetul local la pământul ăsta. De asta noi o să fim împotriv acestui proces de vedere. Dar spuneți la vot. Dacă nu mai sunt discuții, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă... Toți. Nu știu. 6. Domnul Ianache. Domnul Ianache la punctul 1. Pentru? Pentru. Dar știi ce votează? Știi, la ce de material. Nu primi material? 6. 6. 6 votări împotrivă. Împotrivă, da? Împotrivă, da. Și ceilalți pentru. Și 9 pentru. Și 0 abține. Atunci, la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea prelungirii scrisorii de garanție bancare din partea fondului de garantare pentru obiectivul de investiție, construire teren de sport în sat Bereș, comuna Sascu, județul Bacău. Comisia numărul 1. Favorabil.
Comisia numărul 2? Favorabil. Comisia numărul 3? Discuții. Favorabil cu discuții, da? Discuții? Domnul Costu. Nu știu cu ce să încep, dar cred că primul gând care l-am mâncat acum. Câte lucrări deschise, niciuna încheiată. Tot mergem pe actualizări de prețuri, așteptăm să mai crească prețul ca să mai actualizăm. Tot scrisori de garanție bancară, N plus 1, N plus nu știu cât, pe berești, pe poduri, pe drumuri, pe orice. Scrisori de garanție bancară. Aducătoare de pagube la bugetul local, atârnarea la nesfârșit a terminării lucrărilor pe diverse motive și țin să vă reamintesc că orice contract de lucrări s-a semnat, aveați bugetare în spate. Aveați bani de la AFIR și stabiliți cofinanțare din bugetul local. Ca acum să se vină să se spună că nu sunt bani să se achite etapele terminate, mi se pare un nonsens în condițiile în care un obiectiv de talia terenului de la Berești, în valoare de 3 miliarde 330 de milioane. Atât, 333.000 de lei, atât costă acest obiectiv de investiții, construire și dotare. Și tragem de el de vreo 3 ani de zile și nu mai terminăm odată. Am luat legătura cu firma constructoare, cu această firmă Atlas Sport. Chiar am văzut cu o doamnă care răspunde de proiectul de la Berești. Inițial a avut mari rețineri să ne furnizeze informații pe care dumneavoastră le-a declarat ca și clasificate. Și a zis, doamnă, e vorba de bani publici, deci nu are ce să caute clasificarea în discuția noastră, atâta vreme cât eu mi-am declinat calitatea de consilier local. Și i-au spus în final că nu li s-au achitat niște bani pentru niște lucrări pe care le-au făcut. În paralel, investiția atât cât este făcută, se degradează. Au intrat diverse persoane acolo și desfășoară diverse activități care au dus la deteriorarea gardului împrejmuitor, a gazonului. Aceste deteriorări, pare rău să vă spun, dar constructorul nu și vă l-a asumat. Vor trebui reparate din bugetul local, adică alți bani. Dacă această lucrare va continua să fie nefinalizată mai mult timp, vom plăti în continuare, pe lângă scrisurile de garanție, observați acolo și penalități la AFIR pentru neterminarea lucrărilor în graficul stabilit, prin contractul de finanțare. Prin urmare, a aduce scrisoarea de garanție bancară la nivelul mai 2023, mă duce cu gândul că abia spre mai 2023 se va finaliza acea lucrare, ceea ce duce la depășirea termenului contractual de 2022 luna decembrie. Mai mult de atât, se tot face uz de niște afirmații, precum că nu se poate termina lucrarea până nu se face intabularea. Despre ce intabulare vorbim, domnule consilier? Acolo terenul este intabulat, pentru că a fost obiectul unui contract de finanțare prin fondul de mediu. După care, orice intabulare care se dorește a se face, are nevoie în față de un proces verbal de terminare a lucrărilor. Nu invers niciodată. Se mai spunea aici, cel puțin la ședința de comisie, de intabularea bunurilor furnizate pentru dotarea acestui obiectiv de investiții. Nu știu ce părere are persoana respectivă despre noi toți, dar nu se intabulează nici mingea, nici plasa de volei, nici altceva care deja sunt furnizate și sunt undeva în inventarul cuiva. Rugăminte, este un obiectiv de prea mică importanță ca să mai atârne de gâtul primăriei, cel puțin pe acest mandat. Este imperios necesar să fie terminat, plătit și inclus în circuitul pentru care a fost făcut. Personal mă voi abține la acest punct la ordinea de zi, întrucât nu găsesc rostul acestei scrisori de garanție bancară, cel puțin până la nivelul anului 2023, luna mai. Mulțumesc. Nu mai sunt discuții? Dacă nu mai sunt discuții, să punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Nu fiu. Da. Numărul de 6. Domnul Ionache, cum vă spune? Domnul Ionache? Pentru? Fați așa că sunt. 6. 6. Să vedem pe domnul. Doamna Sandu Pentru, da?
ca să branșeze niște oameni la conducta de gaz, șansa care va fi ulterior astupat și ne vine la destinația inițială a terenului. Asta înseamnă drepte de servitude. Nu se vinde, nu se închiriază, nu nimic altceva. Da. Supunem la vot proiectul numărul 4. Cine este pentru? Dacă e 15, 0, da? Dacă toată lumea. Dar câți toată lumea? Ce s-au dat lumea? În afară. Păi, cât? 6, 15. 15, da? Nu mă rugați lumea, nu sunt eu, chiar. Nu, la punctul 2, aveți materialul, și cu materialul, este vorba de scrisoarea de garanție pentru terenul de fotbal, pentru prelungire. Auziți? Da. Favorabil sau? Pentru sau împotrivit? Sau să abține. Nu, abține, că nu știu ce e vorba. Abține. La punctul 3, actualizare statutul de funcții. Pentru. La punctul 4. Dar n-am văzut acolo. Trebuie servitudine pentru gazul metan Pâncești. Trebuie aprobarea Consiliului Local pentru introducerea comisiei. Mi se pare o suprafață până mare. Este... Păi atâta e că sunt 6 km. Cât e ea din gust. Normal, la 6 km îți dă la o lățime. E doar principal. Acum mai aveam un proiect de hotărâri și secundar. Câți două proiecte. Zero 2. Toată lumea pentru. 50 cm.
Da, vezi că la unul n-a băgat să fac un apel, la uitați să zic de mai mare. Bun, la diversii mergem acum. Da, la diversi avem acea ceva. Dacă aveți ceva la diversi, vă spun? Da. Nu știu. Nu știu. Dar n-am primit. Nu știu despre ce e vorba. La diversi mai avem o solicitare din partea azilului de bătrâni care să se construiește la ieșire, la Târgușor, acolo spre Mărce. Și solicită spune și domnul nostru, la Consiliul Local, pentru conducta de apă, pentru branșarea la rețeaua de apă și dânsul are disponibil 500 de metri în iarte țeagă de diametru de 75 N10 și solicită să îl ajutăm cu săpatul pentru toată conducta de 800 de metri și cu diferența de 300 de metri se conducă pe bugetul local. Dacă sunteți de acord sau împotrivă? De acord cu majoritatea. Bine, sunt dar aveți atunci când ajunge la punctul respectiv. Sau să discutăm mai întâi ăsta ca să putem să... Discutăm și după aceea sunt de acord să discutăm cu punctul ăsta. Da. Citesc cererea sau ați citit? Da, să știi. Aș vrea eu să... Da, domnul Costea. Știm cu toții că în această vară am avut probleme cu apa la nivelul tuturor satelor. Și la Pâncești, și la Târg, și la Sasunsat. Am mai spus-o și în altă ședință și repet și acum, că agenții economici ar trebui să își aibă forate puțuri proprii, pentru, de care, mari consumatori vorbesc, pentru a nu mai avea probleme noi, pentru că acestea s-au făcut pentru, inițial, puțurile care s-au făcut aici la Târg s-au făcut doar pentru bloc. Inițial, așa s-a făcut. Da. După aceea, bine, s-au extins, că era nevoie să se extindă pentru toată lumea. Păi, vă dați seama că apa e aceeași, nu ajunge. Și de-aia gândesc că și de data aceasta ar fi bine ca acest beneficiar, această asociație, ca să nu aibă nici ei probleme, nici noi, ar trebui să-și facă un puț propriu și atunci n-ar depinde de noi, nici noi de ei. Ar mai avea și noi poate apa care este și dă și... Dacă bani, vă dați seama că n-am mai fi solicitat ca noi. Da. Poate că pe viitor o să-și facă, da. Nici trebuie braț, nu are apă, nici... Ăștia din gol de linie, niciun n-au bani. Haideți toți să vorbim. Da. Societate de apă canal și atunci o să ne implementăm pe regulament. Și dacă sunt la de astea. Da, da, și tot. Nu putem fura. Suntem nevoiți, braț. Nu suntem nevoiți, domnul. Este adevărat, ca la opresc. Domnul viceprimare, dacă am făcut și acolo să putem să actualizăm. Toți consumatorii ăștia, mai ar trebui să ne punezăm apă exact ca la un cazit. Ba nu, dar așa se poate. Dar asta trebuie să o reglementăm juridic. Nu puteți să ne avântărăm din cozit local. Nu puteți să lăsați prezia aceea mare dincolo de neaferatul la 5-6 mari consumatori și ce la aia la realitate la petrești. Nu, trebuie să reglementăm juridic într-un fel și atunci să avem un regulament care îl aplicăm la toți. Nu, dar mă zic, îi faci o cotă ca la cază. 30 de toni, iau un caz în care stă la schie, 30 de toni de aici peste mine. Mă, asta este. Și ce este? Ce-a fost proiectul în acestea? Și eu sunt de acord cu asta. Da, aveți 6 ani, domnul. Aveți 6 ani de când consum așa. Domnul Augustu? Vă așa, într-adevăr, suntem de acord că trebuie să fie branșat. Punctul meu de vedere este să nu-i branșăm de la Pâncești. De-abia am reușit să schimbăm conducta la capătul satului, la Pâncești, cu chip cu vaia ăsta, ca să nu mai încărcăm 800, poate chiar un kilometru de conductă care era ca un băinjăniș spart în ceape și acum să mă mai duc cu 800 de metri de conductă pentru un singur consumator, care Pâncești a fost criză de apă. Să mă duc cu conductă de 75, conductă care trece prin extravilanul Pânceștiului, care fiecare se poate branșa. Am bucat acolo, da, poate fac ceva, mă branșeze. Nu? Aici sunt porumbul. Când mă duc cu conductă de 75, sunt de acord cu branșarea lor, dar de la asta spun, sunt nicio vorbă la Pâncești.
ducându-mă cu 800 de metri de conductă care eu încarc, ei consumă sau nu consumă, dar eu trebuie să încarc zilnic conducta aia. De 800 de metri, conductă de 75. Și toată apa care vine de la deal, toată se duce spre ei. Și avem surpriza că rămânem fără apă. Chiar dacă omul are... N-am nimic împotriva lor, dar se conecteze de la asta. Adică ne-am zbătut atâta să tăiem conducta din CAP. Nu știu, dar e mai aproape. Să vă explic. Într-adevăr, aveți dreptate. Din punctul cel mai de jos în rețeaua Băncești, un categoric gravitațional consumat extraordinar de mult. Dar și invers, de la Târgu Jiu, dacă am branșat, vă garantez că nu vor avea apă. Nu va ajunge. Nu va ajunge apa până acolo. Pentru că trecerea de la de pe partea dreapta a șoselei, partea stângă are loc la Mbă, după care este un urcuș până aproape de Sachelarie și după aia încă un urcuș până la acest stabiliment. Nu vor avea apă, nu va urca apă. La Sachelarie are apă. Nu va urca apă, investiția este degeaba. Să-și pună, domnule, pompe, să-și omping, după noi poți să-i scărbinăm pe necesarul de apă acolo. Și lăsăm un sat întreg fără apă, că... Gândiți-vă la un aspect, nu va fi un consumator simplu. Nu va fi un consumator simplu. Va fi de 2 persoane, 3 persoane. Vor fi probabil de ordinul 10-lor de persoane cazate. Cu nevoie de întreținere, de hrană, de rezerve la incendiu și așa mai departe. Deci necesarul de apă va fi foarte mare. Și vor scoate banii de lui din afacerea asta. Probabil, nu știu. Odată îi trebuie facut, nu interesează. Mai ales că nu poate fi tratată ca o urgență pentru noi, pentru că acea construcție este la cota zero. Exact. De ce facem o urgență din asta? Mai urgență din asta? Mai acord ca să grașăm de la Sascu, dacă e cel mai apropiat. Nu urcă apa, nu nici. Mai urgent ar fi pentru noi să schimbăm conducta de apă pe față, decât să mă duc cu nu urcă la pe trei la etajul. Când ei nu folosesc. Deocamdată. Să-și facă stații de pompare. Primăria cum împinge apă la blocuri cu stații de pompare. Să-și împingă și ei, frate, nu așteptăm toți numai gratis de la primărie, așa. Și lăsăm un sat întreg fără apă. Supunem la vot suplimentarea această adresă? Solicitarea. O propunere de o propunere. De la Băncești și de la Sascu. Împuniți-o... Nu ne punem în cap două sate. Cu alimentare de la... Ca să știm ce hotărăm, nu? Adică nu o lăsăm în cap. Hai să le de la Berenă sau... Sau nu mai trebuie să le dai apă. Fii la nivel de șantier. Da, e și ei. Domnule, să le trag, așa că vă scuzați. Sănătate multă. Sănătate. Indiferent de hotărârea pe care o luăm, acolo vor avea prea multă apă, dar sacrificăm pe ce știu? Păi, sau nu vor avea apă deloc? Și sacrificăm pe ei cu investiția asta pentru că nu va urca apa de la Târgu Jiu. Ei sunt conștienți, domnul Vici, 800 de metri prefer să facem jumătate din față care trebuie conducta schimbată necesar. E cea mai mare problemă. Că avem și proiect de asfaltare pe față și cu 800 de metri ajung exact cât ne duce proiectul de asfaltare. Exact. Dar nu sacrificăm un sat ca Pâncești, nu? Păi în momentul în care dau drumul la apă la vale pe conductă 75... Contorizarea pe apă și canal se va face doar până la capul satului Pâncești. Da? Acolo este extravilan. Trebuie să vă acolo este extravilan. Și dacă vine cineva să-l branșați în extravilan, nu-l branșați? Eu am zis de acord să-l branșăm de la Sascut. Eu n-am nimic împotrivă în privința asta. Corect. Dar nu de la Pâncești. Solicitarea vă propun să amânăm până găsim o soluție tehnic posibilă. N-are rost să votăm ceva care să nu să la nicio. Și mai mult că proiectul e serios, cere de acolo, că cere Pâncești, nu Târgu. Domnul, cere Pâncești. În adresă este cerută branșarea la Pâncești, nu la Sascu. O să votăm, îi facem noi, noi suntem consiliul local și noi putem face propunerea. De unde sunt branșe? Supunem la vot propunerea de la Pâncești, propunerea la Sascu. Două propuneri de distinție. Varianta 3 niciuna din variantele celelalte. Nu pot să mă pronunț care sunt. Sursa proprie este cea
mai bun. Putem să luăm și... Păi da, dar zic să luăm în capul și a treia opțiune? Da, bineînțeles, e de opțiune. A fost prima. A fost prima. Ar fi 10 propuneri, nicio problemă. Prima a fost asta. Păi vrea cineva la Berești. Fost pro. Da, bun. Am mulțumesc. Domnul Chiriac. Da. Nu a fost. Nu, la Berești, la nu, prima a fost ca să nu, să-și facă ei... Am înțeles părășitul. Să-și facă asta de loc, da? Să-și facă ei la Berești, ați spus la Pâncești, să-și facă la Pâncești. Supune la vot propunerea cu Pâncești. Dar când dați voie și eu. Dați-mi voie și eu, să văd la omitită. Deci, aici este o simplă cerere. Nu este atât de mare graba să o aprobăm. Noi, dacă suntem cei care vom hotărâ această chestie, am spus varianta de la Pucești cade, că e îngărdarea prea mare. Domnul Apostol a spus foarte bine că din coace nu urcă. Hai să luăm... Îi chemăm pe domnii care au făcut cererea și discutăm fiecare soluție, să nu crea că era voință. Corect, deci nici să dăm o tentă că noi nu vrem să-i ajutăm, dar nici să ne preseze ca pe ultimii oameni, că nu suntem la... Și domnul la Sfințirea și au nevoie de apă pentru data de 25. Le ducem. Oamenii au fost să apă cu ce știa. Haideți, dacă domnul Pici spune că este imperiul necesar, haideți să luăm în cap cu toate variante. Deci aia cu Pâncești a căzut. Dar nu, supune la vot. Supune la vot. Corect. Supune la vot. Propunerile. Da, băi, propunerile care sunt în Pâncești. Supune la vot. Supune la vot. Pentru Pâncești atât. Asta a cerut domnul Pâncești. Atât. Dar ce de apă din strada Sfântul Dumitrie, localitatea Pâncești. Comuna asta a spus. Votul pentru. Votul pentru. Votul pentru. Împotrivă? Abține? Eu. Și eu mă abțin. Avem 3 abțineri. Și eu. Domnul Ionel. 4. 4 abțineri. Domnul Ionel, domnul Costea, domnul Mărinică, domnul Mărinică, abținere. Și 4 abțineri. Tot împotrivă sau abțineri, tot aia. Din așa de abținem tot, să-și mă ce-o spune. Spui, da? Da, abține. Există ce spune, abține. Domnul Chiriac și dacă tot se împotrivă și dacă tot discutăm de regulament, ar trebui să vă justificați de ceva. Aici e problema. Haideți să revenim și ne obținim tot. Nu vreau să legăm, dar nu vreau nici la procesul ăsta. Sunt unile. Aveți dreptate. Dar bine, dar e bun. Ce mai bine, ce mai bun. Păi avem bun la procesul ăsta. Deci la Pâncești câte sunt? Nu s-a văzut toți. S-au văzut Pâncești. Asta s-a văzut? Dar cu cere. El nu vrea lăsa. El nu vrea lăsa. Așa cum propunem noi. Am propus eu să vrei. Dar ei știu. Dar ei știu. Da. De ce? Ei zice. Dar băi, dăm unui om să mănânce ce nu vrea. Nu. Dar nu cerut. Dar nu gândiți. Basole. El vrea de acolo. Da. Pentru că aici este gazul și e frică că nu s-a. Nu spuneți mie ce a zis el. El a făcut de zi. El a făcut de cerere. Nu a făcut de cerere. Am făcut investigații și că nu se poate că s-a scut. Inițial când a gândit. Nu e o represiune mai oameni. Nu e gândiți că nu e. Ce este la ce de la ne abținem momentan să găsim o soluție. S-a votat, gata. Acum are...
că să ne mai gândim sau mai sucim. S-a votat. Deci, amânăm sau nu am. Eu zic să discutăm. Hai să o analizăm mai mult. Eu zic să o discutăm pentru că suntem oameni. Doamne, respectați, domnule, ai de bătaie de joc. Și păcat. Mă ridic și plec, pe cuvântul meu și mă bucur că sunteți filmați. Avem un document, păi ce acum o sucim noi aici cum vrem, îi spunem omului ăla că am vrea noi așa, a solicitat ceva, s-a votat, notați votul și gata, mergem mai departe. Eleul a fost de acord. Da, da, da. Nu e nicio problemă. Am văzut... Nesemnificative, de fapt, se transformă în realitate, domnul Popa, știm. A fost aceeași situație, că nu a supus-o la vot. Chiar așa s-a comentat ulterior. Așa că de asta, în orice adresă, a făcut... S-a încheiat, doamna. Nu poate. Nu cereți votul la diversitate. Nu votăm. Proiectul este foarte lucid. La diversitate, cel mai rău caz, poate să dau un acord de principiu. Doar atâta. Doar atâta. Deci, acolo poate pleca la un mai hotărâri ca să... Celelalte puncte de plan diverse. S-a terminat, adică putem să scrie la diverse? Da. Și eu. Bun. Avem și în sală. Avem și în sală să scrie la diverse. Dar și eu băiau să-mi vorbesc. Tu nu cu ăsta? Am... Stă de acolo, urmă, să-mi am... Nu sunt cer. Păi stai să notezi cu totul. Da? O să încep. Da. Am două puncte pe care vreau să le supun atenției Consiliul Local. Un. Am făcut, nu neg, că am făcut diverse presiuni ca în sfârșit bordul ăla de la Băncești să termine odată, într-un fel sau altul. S-a făcut trei din cele patru aripi în Amonti și Aval de pod. A mai rămas una de făcut care este și cea mai importantă, acolo unde bate apa când vine de la deal către bazin, știți toți poziția. Nu mai e niciun utilaj acolo, nu mai e niciun muncitor, au plecat toți. Am luat legătură cu constructorul. Aceeași problemă, bani. Ei spun, domne, ne-am săturat. Mi se promite una, la s-a scut, pe partea aia nu mai primim ceea ce ni se promite. Eu acum nu iau de bună neapărat că firma are dreptate. Numai că se vede pe teren că de fiecare dată când oamenii nu au primit bani și au luat utilajele și a plecat. Mă uitam la Brașov să construiești un pod de 98 de metri în 2 ani și noi cu 3 chicheneții de poduri care le puteam turna cu betoniera, nu reușim să le turnăm, le-am triplat și prețul și nu mai reușim să le terminăm. Vreau să pun această întrebare conducerii primăriei, inspecția domnului viceprimar care este aici. Ce se întâmplă de s-au luat utilajele de acolo și dacă, așa cum ne-ați promis dumneavoastră că odată ce vin muncitorii să termine acest pod, vom muta și acel pod metalic de care am tot discutat aici în ședință, acolo la locul stabilit. Sau dacă i-ați dat alte destinații între timp, nu e nicio problemă, dar vreau să știu dacă îl mutăm undeva și când. Că ați promis cu utilajele care le vor aduce firma constructoare de la pod, o să mutăm în podul metalic. Două întrebări. A doua problemă și închei. Eu stau și mă uit așa la noi, ăștia 15 oameni care suntem consilieri. Cât de ușor, deci s-a ridicat problema să plătească agenții economici, apa care o consumă. Cât de ușor sărim în apărarea lor, săraci. Săraci necăjiți ăștia, mă, fraților, care produc bani și nu plătesc bani. Și fură apă cu conduct așa. Și la un neni de ăsta care ne-am dus noi la poartă, și PSD-ul și PNL-ul, votați pe noi că facem, votați-ne pe noi că facem, ne doare undeva din săraci cetățeni ăștia că au stat o vară întreagă. Cum să facem noi acum istoria asta? Eu înțeleg cu oamenii ăștia. Vor să facă un lucru bun pentru bătrâni. Poate acolo ajung și eu și oricare dintre noi. Bă, dacă te-ai gândit să te așezi în locul ăsta,
când ai luat pământul, când ai început să construiești, ai construit aproape 30% din lucrare, ai avut apă. Și mâine poemii când sfințești, când facem sute de toni de aghiazmă, n-ai, mă frate, niște apă. Iar noi am dus toată vara la cetățenii de pe dealul Țiganului apă cu o cisternă, să nu mai spunem aici ce cisternă, iar acolo nu putem să ducem niște apă. De oamenii ăia ne-a durut undeva. Gândiți-vă că mai durează un picuț și vin alegeri și eu. Iar ne vom duce pe la poartă, pe la oamenii ăștia. Poate neobrăzarea ne va face să ne uităm din nou în ochii lor. Dar mă doare așa când văd că de la tribună de aici, bă, așa ușor luăm apărarea unor mastodonți de ăștia care au bani și mă face să cred că acei oameni dau niște bani undeva de sunt apărați, iar cetățenii nu, mă. Păi nu credeți că va veni într-o zi ziua când o să ne aștepte lumea asta cu pare aici când ieșim după ușă? Că dracu ne mai bate în joc de oameni. Așa ușor le dăm la ăștia aprobare, așa ușor le-am dat la trei brazi, așa ușor a luat și primarul pe conduct așa de... are 320 de robinet și la un bătrân de 80 de ani nu-i curge o găleată de apă în curte. E posibil așa ceva, fraților? Noi suntem trecători pe aici. Dar gândiți-vă că în viața asta, până închidem ochii, ne tot uităm în ochii oamenilor. Mulțumesc. Aștept cele două răspunsuri, domnul Vice. Dacă nu vom mă atins să vă răspund pentru că v-ați abținut la punctul de... Dar nu-i vorba de mine, doamne, e vorba de ce mă trebuie, că acum de ce nu trebuie? Hai să vorbim unul peste ala. Este un răspuns care trebuie să-l dați cetățenilor, nu mine. Am făcut. A, n-aveți răspuns. Când i-am dat răspunsul, s-a răspuns. Eu l-am răspuns. Spuneți cum abțineți să dați un cetățen și un cetățen. Domnul Ilieș. Deci nu, chiar nu pot să vă dăi nimic. Am așteptat, dumneavoastră ați vorbit. Da, da, am înțeles. Vă rog. Păi n-aveți un răspuns, știu. În domnul. Mă abțin să vă dau răspuns la punctul 1. La punctul 2 o să mutăm codul. Așa. Mai departe cu apa avem proiectul 1. V-am dat răspunsul. Dacă dumneavoastră eu v-am spus întrebarea, nu e a mea, e a cetățenii. Deci dacă vă abțineți și pentru cetățenii, atunci e ok. Nu, domnule, răspunsul este, își vor primi bani oamenii. A, deci e clar, nu și-au primit bani. Da. Asta în momentul în care se actualizează indicatorii, se pot face cereri de plată mai departe, se pot plăti toate lucrările exact cum sunt plătite. Noi ne facem treaba, cum oamenii ne-au votat, și ce ne-am promis că le facem, le facem. Uitați, împreună construim pentru comunitate. Noi nu ne abținem. Așa cum un proiect durează o lună, un an, doi ani în alte părți, asta e situația la noi. Ce să facem? Nu avem mai mult de atât. Dar faptul că noi vrem să le facem și nu le blocăm cu orice preț, înseamnă că oamenii nu ne-au ales degeaba. Și ne vom plăti oamenilor. Domnul Vici, îmi permite și un pic? Mă rog. La punctul 2, v-am spus, o să mutăm podul cum a stabilit împreună și domnul primar este să-l punem la aghiazmatare imediat la Marte și acolo. Și la punctul 3, care mi-a solicitat, acolo avem proiect de apă canal. Se va termina proiect de apă canal și vor avea oamenii apă fără probleme. Dacă îmi permiteți, domnul Vici, tot referitor la discuția care o avem, că nu avem acum, o avem din februarie, din ianuarie, din când s-au întrerupt lucrările, așa, mi-am permis ca consilier local să-i cer doamnei contabilei, referitor la plățele care s-au făcut de către Oate s-a scut la proiectul ăsta cu podul. Și uitați ce îmi transmite doamna contabilă, în data de 10.02, deci 10 februarie 2022, plăți efectuate de la bugetul local 197.000, deci un procent de plată de 68,51% din banii care aveam noi cotă parte de depus. Și 1.953.000 de la bugetul de stat s-au plătit pentru aceste poduri, deci un procent de 35,54%. La momentul 10 februarie 2022, doamna contabilă îmi comunica că noi am plătit 70% din valoarea care trebuia să o achităm la poduri. Deci, deși nu erau executate în proporție de 70%,
Deci înseamnă că noi nu avem și bani să le dăm din bugetul local, ci doar bugetul de stat este. Dacă au plecat de la poduri, au plecat că nu li s-au achitat la bugetul de stat. Nu că nu le-am achitat, noi partea noastră de cofinanțare. Da, da, eu văd că avem 70% plăți, dacă astea sunt date comunicate de doamna contabilă, în data de 10 februarie. Noi dacă am putea să construim și plătezi, nu aștept, va fi super. Asta nu este, este relația de colaborare între UAT și firma constructoare, așa, orice muncitor, doamne, nu mi-o dat bani. Ce dacă se dă mai domnul? Suntem începutul în septembrie, mobil, în februarie, măi. Păi dacă în februarie era achitat 70% din bugetul local, cum adică? Dar noi când tot am făcut scrisori din astea prietului la 5 miliarde și... O mai fost reacționat din prietul la bădut? Da, păi, pot să nu. Deci, în februarie avea 70% și bugetul de stat 35%. Domnul Bermace, avem informațiile astea și noi. Este vorba de 70% din prețul inițial. Noi ne-am dus aproape acum și ca la 12 miliarde de codul ăsta. Deci eu vă zic și date aveam de la data pătată. Asta e. Deci în februarie s-a făcut, nu acum. Auzi, poți să te-ai explicat. Deci asta putea să cerem și la data pătată, reactualizat să vadă la cât s-a dus în procentaj. Nu, poți să nu ai să vă bătiți cu degeaba. Atâta din dușii sau ce nu interesează codul, ca să înțelegeți. Banii interesează, dar nu interesează. Aș crede că este o mai pentru asta am ridicat problema. A răspuns domnul. Da, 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 i-am și mulțumit. Aici a venit și domnul Gârmacea cu o completare. Trecem la domnul Iosu. În legătură cu dispensarul de la Berești. De exemplu, ieri a fost la biserică și au venit și domnul doctor, doamna doctor cu soțul. Au sărit oamenii supărați. Trebuie să se ducă tocmai la vorbe, la scurta, unde are doctorița asta, cabinetul. Cheltuiește, dă omul 80 de lei până acolo la taxiu, se întoarce înapoi. Și am întrebat, doamna doctor, dar ce se întâmplă? Păi, domnule, ne-a dus de la acolo, de la căminul cultural la școală, acum nu mai este niciun fel de nic. Și ne-a lăsat, ne-au promis și nu ne-au mai făcut nimic. De la Ministerul de Educație a venit o hârtie care mai cere două lămuri. Într-o săptămână vine aprobarea și ne apucăm de treabă. Da, poți să mă trebuie să... Iar nu avem de răspuns fața lui oare. Oamenii supărați. Nu, dar mai nu poți să treci, să execuți ceva fără aprobarea omului care deține. Da, dar era bine informat și... Păi ieri a venit hârtia. Deci astăzi a primit și din nou la locul la București și o săptămână vine. E faptul că eu mă interesez de chestia asta. În fiecare săptămână mi-am permis să-i spun de Zic, suntem mai mulți consilieri, vă putem ajuta. A, dar zice, a fost și noi suntem de la PNL-ul, vă ajutăm și vă ajută și ceilalți la PSD-ul. A, dar zice, a fost și domnul Popa, el a fost prima dată de acord, noi și pe aceea s-a reușit. E adevărat. N-am fost de acord cu locația Berești, cu căminul cultural, pentru că nu poți să strici un lucru care este făcut și am spus, am optat pentru asta și chiar la școală, chiar mă interesez. Fiecare săptămână mă duc și mă interesez. Uite, întreabă pe Ramona, ieri am fost la dânsa și am întrebat-o, cum stai cu aprobarea la școala de aici? A venit răspunsul la Ministerul Educației, trebuie să mai dăm niște... Uite, doamna secretară are această... Le-a solicitat niște completări, într-o săptămână vine și ne dă. Deci poți să-i spui, doamna doctor, că chiar o să... Eram la biserică și domnul Popa. Da. Dați-o voi să dăm un răspuns acum cu... Dar nu v-am întrebat nimic. O precizare. A spus că nu puteți vă apucați de mult la așezământul municilor la Ponțești. A funcționat acel zâmbăt. E treaba dumneavoastră și face la Ponțești. Nu, la Valea Berești nu puteți face un dispensar de apucătreabă pentru că voi se zberește. Da. Vrei tu? Nu vreau eu. Dar tu și tu vrei. Dar nu-i treaba mea. Dar dacă ministerul spune că nu ți-a apucat, ce faci? Care ministerul? A funcționat fără noi mai avem o săptămână și o să începem reglementare legale. Exact cum a spus și domnul Popa și apoi discutăm în funcție de cele spuse. Eu doar e bănuia la mea. Bănuiesc că încurcă probabil doamna doctor pe cineva. Nu încurcă pe nimeni. Te rog să mă crezi, Nelu. Nu încurcă pe nimeni. Hai să vă dau eu răspuns, nu știu mai bine. Dați-vă răspuns.
dată când a fost să facem un cămin. În cămin erau niște investiții mult mai mici decât în școală. Când ne-am dus la școală, s-a constatat că plouă prin acoperiș. Că o te-a pus și să pui gips și tot felul de amenajări interioare, că îți plouă și îți strici banii. Deci începem acolo cu acoperișul. Tu o să vină șapte respectiv, dar acolo vă zic că numai ca și manoperă am contat un constructor care l-am găsit, care am lucrat pe aici. Acum, fiecare, dacă aveți o propunere sau o firmă care o cunoașteți, puteți să veniți cu solicitări chiar din Consiliul Local. Domnule, te am pe firma cu tare, oamenii o să și să prindă în direcția asta să facă. Noi o să scoatem oricum pisica lucrarea, poate a fi atribuită direct, deci nu e obligatoriu să îi scoase la licitație, că suma este mică. Dar acolo, mică, vorbim de cel puțin 70.000 de lei, doar ca și manoperă să amenajeze toată clădirea. Nu mai vorbim de materiale pentru acoperiș, vedem cum îi plouă, dacă e doar să reparăm. Nu mai ziceți de pus tablă, linda și altceva. Îți dăm o reparație acolo câteva coli, să-i dăm o vopsea la acoperiș și ne apucăm în interior de lucru. Deci sunt bani de investit la rectificare, o să ținem cont, deci acolo sunt vreo 20 ceva, 30 de mii de lei prinși, am înțeles, cam așa, da? Și nu ne ajung nici măcar să ne părăm. Nu știu, poate trebuie o întrebare, poate sunt eu puțin mai slab pregătit. Nu au fost lăsați bani pentru reabilitare școală de rești și apă ceva la Berești? Pentru apă doar, dar pentru rețeaua publică. Rețeaua publică. Și au rămas vreo 4 miliarde în buget în 2016 pentru amenajarea uzinei de apă și a forajului. Atât. Nu e vorba acum, anul ăsta nu trebuie să fie și bani. Așa asta e. Acum, eu nu sunt cu contra, adică chiar îmi doresc să facem și să vină. Uite, eu le-am spus și domnul Costel. Eu le-am zis, domnule, Iisus soție, domnule, veniți aici, avem camerul, doamne, domnule, Ricardo, până terminăm acolo. Și funcționați aici. Ca să spune după Da, și funcționați la Sascu, deci aici mai avem o doamnă doctor, care iar la fel dă peste capul. Iar la fel dă peste capul, că au venit pacienții, doamna, mai are probleme și au cum de lucru și dă pistica programul, nu poate să stea probabil zi de zi. Și uite, este cabinetul doamnei doctor Uricanu să funcționeze aici până terminăm noi, că cel puțin până la sfârșitul anului, dacă ne-a mișcat foarte rapid, dar ritmul cum se lucrează, gândiți-vă când e plin de Paște. Să poate să lucreze aici, noi punea discuții cabinetul, are căldură, aia condiționă, așa ce de... Dar vorbim discuții, și vorbim. Numai că nu vorbim. Și câte zile... Puteți să-i faceți adresa oficială din partea primăriei care îi puneți la dispoziție așa și ea să se stabilească acolo. Dar nu se obișnuiesc, până chiar cumva să nu are ce procedură. Cum îi vineau până acum aici? Deci chiar o băreagă și noi nu stăm pe la biserică, pe la acolo, că la vrea, că la nu vrea. Nu, am venit la biserică. Așa, cred că e ceva. Da, am venit la biserică, l-a spus întâmplător. Nu, dar dă și se duc la biserică, că oamenii sunt mai mulți, probabil, care s-a mai bătrâni, oamenii în spate. Și ei găsești mai decât decât să omii la biserică. Deci, am înțeles, eu știu că acolo să... E un punct de plănire. Da, și, na, acum eu zic că e mai aproape aici decât să meargă până la urme. Până la ce adresă oficială din partea primăriei, îi puneți la dispoziție spațiu, îi dăți să stabilească programul. Dacă nu vrea, mai bine. Și atunci ce vedem, dacă vrea să nu vrea. Ce voream eu să vă rog, în urma ploilor care au avut loc zilele trecute, la fântânile de la Valea Neapului s-au adunat pietriși până la nivelul parapetului ăla care a fost construit acolo. Cred că ar fi bine să fie trimis acolo un buldozer, ceva ca să se rezolve problemele. Eu am avut autoblei de lucru. Cum l-au alimentat? Ina de pe până la s-au dedicat ceva la circuit direct. Da. Și staționează de atunci în parc, astfel poate totuși avea speranță. Au venit o firmă de la Azul, mai venit piesă, băiatul ăsta de aici, să vedem, poate de direct. Nu? Învârte, dar nu pune și ca să se merge și cu autovederul, să putem să mutăm piatra și cu. Dacă nu, eu mâine căutăm soluții să închiriem de undeva un autoveder să deprofilăm și cu buldo să mutăm piatra, să urcăm sus pe drumul unde e de mutat, să le defacem. Că nu trebuie deja două săptămâni putem să lăsăm. Un alt lucru, problema câinilor de aici, de la fel.
din jale, rămâne câte o ușă deschisă la scara blocului, se mai întâmplă să rămână o ușă deschisă, scopii, intră câinii și știți ce fac câinii noaptea, nu numai că dorm. Mai fac și altceva. Da, trebuie să fii foarte atent când te scoli dimineața pe un decap. Aici aș vrea să vă dau un răspuns la problema câinilor. Eu personal m-am implicat și cu adăpostul de câini să facem ceva, să îi luăm un cartametru, să îi ținem undeva controlat. Vă spun, am întâmpinat tot felul de pietici, până la urmă am fost și amendat de câini. Cu 2000 de lei pentru adăpostul de câini. Dacă nu știam să mă apăr și să contest și să câștig, eram bun din plată de cel puțin 1000 de lei în 15 ani. Acum, prin toate demersul și presiuni care au făcut cei de la DSM, au venit și spun că nu încadrăm, că nu avem stasul din lege ca să putem să facem, să autorizăm adăpostul de câini, că îi ținem acolo câinii ilegal. Eu le-am spus, domnule, eu îi încarc în dubă și îmi asum amenda și vii descarc la DSM. Dacă este, eu vreau să autorizez ca să pot și am și baza legală, să pot să-i strâng, să-i duc într-un depozit autorizat. Ea zice că este o infracțiune din partea mea să-i prind. Și atunci am zis, domnule, până unde mai au oamenii drepturi și câinii au peste oameni drepturi. Nu mă înțeleg, dar chiar câteodată stai și spui așa, stai în problemă, domnule, până unde? Și tot omul suferă, care plătește taxe, care plătește impozite, tot omul este cel care umblă pe la spital ca să facă sănătos, că dacă îl mușcă un câine, nu mai spun, antititanus, injecții, multe și tot felul de astea. Acum am avut joi, cred că, o comisie de la DSB. Am analizat toate spațiile care sunt acolo până la adăpostul de câini care funcționează. Și am găsit până la urmă o soluție comună acolo, doar că trebuie să renovăm două camere de acolo, să putem să avem punct de operare, fel de sală de operații pentru câinii care au probleme de sănătate. Că nu le dau voi, nu le-am zis dacă autorizăm o mașină și câinile care are probleme sănătate, îl încărcăm așa, duce la doctorul Antochim, care a venit contract. El are sală de operație, are absolut tot acolo. Și eu zic că nu, domnule, că legea spune așa. Deci pe lege nu interesează, că spune că noi, ca și adăpost, trebuie să avem sală de operație. Doctorul vine cu trusa lui și operează în incinta asta, punctului de câini. Acum, da, doar cap. Două camere sunt renovate, doar din văduit și un colț de tempuit acolo să facem, două uși de pus și ne autorizează. Nu o să fie o sumă foarte mare, după cum veniseră prima dată cei la DSB și veniseră cu o sumă de 50.000 de lei minimum ca să poată să ne autorizeze. Deci asta vroiau un container special față de cel care au donat firma din Germania care s-au implicat să aducă hrană, puști pentru animale, tot. Au făcut ei tratament și avem acolo și o femeie care se implică ca și voluntar și nu e renumerată cu nimic. Și femeia respectivă chiar ne-a ajutat ca să exportăm, adică să-i adopte foarte multe familii de prin Germania, câinii noștri de aici la Sascut. Da, și da, alții spun că fac eu știu, dânsa lui afaceri cu vind din câini și tot felul de genul ăsta. Dar vin părerile, oamenii sunt împărțite. Faptul că noi am reușit din la 100 de câini aproximativ să ducem la 60 de câini adăpostul, eu reușit că cu 40 de câini i-am dus legal din comună. Nu i-am cărat cum îi cară alții dintr-o comună în alta și ne trezim peste noapte, vedeți între blocuri, că dimineața sunt derutați. Bă, ăștia sunt noi, apăruți-o, descărcat cineva undeva. Pun poliția locală să urmărească camerele, sunt, în fine, sunt multe discutat în privința asta. Dar acum să renovăm cele două camere și să dăm drumul să le autorizeze și apoi putem contracta o firmă care să-i prindă. Nu mai stăm noi să-i fugărim cu lesa, că să ne filmeze toți și arunce cu cartofi, cu cine au aruncat, cu ceapă, cu balcon, în oamenii noștri la primărie, care încercau să-i prindă, să-i ducă acolo. Deci, o altă problemă este problema parcului ăsta, care dacă ați fost la locurile de joacă ale copiilor și dacă se întâmplă un accident, răspunde numai polițe rupte și nu fac ăștia micuții. Vin ăștia mari și fac lucrurile astea. Îi jale ce e acolo. Dacă vă duceți să vedeți, vă puneți mâinile. Asta e trebuie rezolvată problema urgent, pentru că se poate întâmpla un accident. Vara asta am schimbat peste 40 scândurile acolo la leagurile respective, le-am adresat, le-am boxit.
ne-au ocupat de tot ce trebuie acolo, dar vă spun, parcă nu știu în ce lume trăim, vin, de unde vin, băi frate, cred că la ei acasă nu cred că ar distruge în halul ăsta. Deci pândesc momentul când nu este cineva să-l vadă și așa cu o răutate îi rup scândurile la bănci, parcă spuși nu pot să... Am fost poliție comunitară care, numai dacă ar trece, nu trebuie să stea acolo, dar când vede că e lume mult acolo. Știți, în lume. Tineri, deci ăștia fac un probleme. Când sunt tineri ăștia, când e aglomerat parcul, numai dacă trec bar de două ori pe acolo, bă, zice, stai, mă vede ăsta, îmi dă amendă sau îi atenționează. Cred că ar fi... Da, asta am discutat și cu ei, o fac frecvent, trec pe acolo. Numai că am spus, pândesc momentul când au plecat, imediat. Au diverse persoane care au și amendat și din afară localitate și din localitate. Păi nu, și din afară vin. Și, da, vreau zic că acum am contractat o firmă să vină să schimbi toate camerele care sunt defective și să refacă sistemul acolo unde nu funcționează și să încercăm prin toate camerele respective, măcar dintr-o informație de la cineva, domnule, era un individ așa, îl vezi pe camera imediat, trebuie să pleci undeva, îl vezi pe o cameră, l-a identificat așa cum am mai făcut, că eu prins, eu dus acasă, eu am amendat, l-a dus pe taxul, schimbat scândura, deci am făcut și chestiile astea. Da. În marea lor majoritate sunt de la Valea Seacu, să știți. Nu stau prin parc, nu, pentru că știu că aici este momentul, locul prielnic unde poate să facă ce vor. De asta se întâmplă și aici, de asta se întâmplă și în față, pe centru, noaptea, dumneavoastră, nu fiți în sascul. Dar vă spun eu, parcă ar fi trip de indieni noaptea pe aici, pe centru. Acum eu am zis, domnule, că reabilități temul ăsta, îți spun un om o cameră care, aici sunt două camere care sunt principale la primărie, una se orientă spre parc, totuși, chiar dacă nu ai o calitate perfectă, chiar dacă nu ai o calitate perfectă, dar identifici persoana așa cum a fost aici în viață, o să de la mașină. Și o plecat, I-am găsit, s-a dus după aici la Valea Seacă, i-a identificat, deci nu a fost, zice, unul din... Eu, de 15 august, când vorba aia este o zi care ne reprezintă ca și comună, mă uitam în vârculețul ăsta, că e un vârculeț, nu e un parc. O mizerie infernală da. Și o bătaie de joc. Cu trei oameni care Elena s-au uitat, încercăm să ținem piept. Domnul, nu mai spuneți treaba asta cu doi oameni, cu trei oameni, că vă spun de ce avem doi, trei oameni. Da, nu mă mai zădăriți. Știți foarte bine. Cum spune 65 de angajați? 75. 75. Cum? 75 de angajați. Puți, dumneata, să iei un birocrat să duci să strângă bulienele, să mizeria de prin parc, ăla ți-o pune imediat frumos în față, poftim. Asta e mișa postului. Știți de ce avem doi angajați la cu noi, nu? De ce nu mergi să spune doamna apostol? 10.000 de locuri. Deci, domnul consilier apostol, soția dânsului, spune, doamnă, ieși afară din birou, care dânsii au fost extenuați pe perioada asta, că au venit foarte mulți acasă. Nu aveam timp să spun la vece. Nu fac aparatul de specialitate al primar. Dar nu v-am spus noi asta. Vă dă îi plătim consilierul. Domnul Bovici, dar v-am spus noi să scoateți oamenii din birou. Domnul, colegul nostru, numărul 75. Și să știți că și asta, o dată pe an se poate. Eu vă spun... Știu, cu voi toți de aici. Știu. Au mai fost colegi, chiar de la spune. Băi, chiar pe 15 august. Bă, oameni. Hai să mai ducem, că doar toți ne mai plimbăm. Haideți să luăm că așa... Hai, doamnă Popa! Doamnă Popa! Vreau să vă zic în continuare chestia cu dispensatul. Am în vedere și am participat cu Radu la dezmembrare, am făcut toate treburile, întreb în fiecare săptămână ca să mergem, să terminăm punctul ăla, mă interesează. Domnul Vici, o propunere bună ca să facă aici, la Sascut, o perioadă până când termină. Domnilor, am rugămintea la toți consilierii să ne uităm un pic fiecare în satul nostru și să luăm la mână nomenclatorul strada, să vedem acolo unde lipsește, pentru că noi, eu la Berești, Italia la Păcești și fiecare în satul nostru știm
fiecare pe unul. Să ne uităm care nu are număr, care îi trebuie dat un număr cu A sau cu B, pentru că odată ce o să ajungă la Bacău, va rămâne definitiv și o să ne fie foarte greu să le reactualizăm. Mai avem o lună, o lună jumate, două, ne ajută și pe noi la cadastrare, în momentul în care o să ajungem la fiecare casă în parte, are un număr, are o stradă și să intrăm în legalitate odată. Deci vă rog frumos, mergeți în sat, faceți-vă un caiet, strada cu tare, e cu tare număr. Uite acolo, la numărul cu tare, nu este număr. Venim la doamna Bulimar, la lângă numărul cu tare. Sau lângă numărul cu tare, nu este, la casa cu tare, lângă numărul cu tare. Fiecare cum o gândește, pe un caietel notat, s-o definitivăm odată, pentru că o să fie greu de... Ne ajută și pe noi, o să fie greu să le facem din nou actualizarea. Aș vrea să vă întreb, să vă consult Consiliul Local, s-a evitat o problemă. Dintr-o neștiință, cineva a făcut o săpătură la nivelul satului Berești. A apărut un eleșteu, un groapă. Acum sunt 4 sau 5 soluții. Ori să o las tu pe și să-l amendezi, în condițiile în care noi avem penurie de apă, haideți să-l preiei comuna, să putem băga un motopomp, să irigăm zona aia de acolo, că e un lucru bine făcut și făcut încă. Eu vă consult, deci nu... La Berești, în zona Ceapelului, la spate de iar. Iartă-mă că te întrerup. Dar iartările ne-a afectat terenul meu. Dumneavoastră v-ați spus punctul de vedere, facem cum spuneți dumneavoastră. Eu am zis o părere. Am zis o părere. S-ar putea ca tu, dumitare, să bagi o pompă acolo și să uzi. Băi, o părere. Domnul meu, nu facem o discuție contradictorie. Am întrebat dacă nu-i bine așa, o facem asta. Deci eu vă spun punctul meu de vedere. Dumneavoastră puteți să spuneți după aia, nu-i bine. Și eu mă acordez la general. Nu, dacă e pe terenul tău, e mai grav. Eu am zis că să vorbim între noi și să vedem dacă putem face ceva în sensul ăsta. Dacă nu se poate... Nu s-a luat destule terenul. Nu se poate, nu se poate, nu mai contează. Asta e o discuție. Nu s-au luat destule terenul. Haideți să mergem mai departe, ca să mai am un punct sau două și termin. Deci eu v-am întrebat pe toți, pentru că dacă toți suntem un factor de decizie și să luăm o hotărâre în grup, să luăm și fiecare să spună părerea. Fiecare să spună părerea. Domnul Costel, nu m-a dus de acolo. Să nu se învede nimeni cu apăreți și că trebuie niște hârtii în locul pământului nostru, a oamenilor. De acord cu dumneavoastră. Am rugămit la fel să vă consult. Sunt tribunele astea la terenul de sport. S-au terminat lemnele de acolo. Doamne ferește, vine un copil, calc acolo. Haideți omenești, o gospodărește, cum vreți să o punem, să găsim o soluție. S-au făcut niște bani pe terenul ăla de la scrânciuri. Fiecare a contribuit cu 20 de 30 de lei. Hai să facem o rectificare, să reparăm tribuna aia. E urât. Toate... Avem un donator de credit cu semnătură, face rectificare prin dispoziție de primar. De acord, domnule, dar tot la noi ajunge. Tot la noi ajunge. Eu fac o discuție preliminară. Și eu spun că e normală. Și reparație, nici nu mă duc. Ce să spunem? De acord. Iar altă discuție vis-a-vis de această discuție, de acest teren. Au fost multe discuții, că să-l lăsăm deschis. Sunt foarte multe pericole. Hai să tragem un gard între terenul de sus, care se poate lăsa la îndemâna copiilor, și unde nu sunt atâtea pericole cum sunt din coace jos, și din coace. Să vedeți în față, treceți vă rog în față, să vedeți ce a făcut copiii ăștia pe care noi le vrem să le dăm spațiu de joacă. A rupt polistirenul pe toată masa, a rupt tablele de la ușă. Nu a scris, nu a prostit, nu mai spun ce e acolo. Deci e o zonă de mizerie. Rog să veniți fiecare care stați în sat, să veniți și să vedeți ce acolo. Eu zic un gard trecut acolo, în partea de sus. Mai bine punem gardul. Sau punem 2-3 camere. Deci hai să găsim o soluție. Deci acolo este un focar de infecții. Nu știți că șurmeau câturile acolo. Poți fi mai mare. Să aduceam minte când gardul. De acord, dar haideți să... Nu mai venim chestia, nu aveam parc, nu am decât să plângem
ocupați, s-a închis, s-a legat oricum asta. S-a legat oricum, deci nu e o soluție asta. Eu vreau să fac. De-aia v-am zis, haideți să vă s-o gândim cu toții. Haideți asta înseamnă că trebuie să suplimentăm bugetul la cameră la vedere. 10 sau 15 oameni gândesc mai bine decât unul singur. Eu așa cred. Camere de luat vedere trebuie la toate... Toate locurile s-a spus. Toate locurile. Aș vrea să vorbim unii peste alții, dar dacă ne uităm la proiectul de buget aprobat de către noi în luna martie, parcă, este sumă pentru așa ceva. Pentru 20 de camere. 25.000 de lei sunt bani. Acum avem un deviz făcut zile de când am chemat o firmă, vă spun, vin, când văd ce aici, când văd ce sistem este făcut în comună, domnule, am crezut că doar așa vreți să reglați o cameră sau ceva. Deci nu sunt persoane, firme, care să își asume, să ia toată rețeaua la mână și să verifice că fie... Să facă mentenanțe de bani. Ei, noi am găsit o firmă care ne-au depus o ofertă de preț pentru tot ce e de lucru, aproximativ 50.000 de lei să repare tot sistemul cu cele 46 de camere care sunt acum. Nu suplimentare. Dar mai bine de jumătate nu funcționează din camere. Deci care sunt arse, care sunt contacte rupte, deci diverse. Și noi plătim internetul. Eu fac lunar scris la internet să ne reducă din costul abonamentului acele IP-uri care nu funcționează. Și am zis, domnule, ați făcut un contract, băi, vă furnizăm, veniți acolo, vă sunați, da, aveți internet. Nu mai păsuiesc, deci ne mai păsuiesc, mai scadă luna asta 20, luna viitoare 15, adică, dar noi le-am pus acolo să folosească pentru comunitate și să încercăm să-i educăm pe unii care, totuși, nu poți altfel decât cu camera la vedere, deci, atunci mai, da. Și am vorbit cu persoana respectivă, domnule, haideți să găsim o soluție, buget nu avem. Deci, adevărul că, așa cum se plimbă banii din colo colo, vedeți cât se actualizează tot felul de indici, tot felul de cheltuieli care apar cu scumpirile astea. Dar, domnule, măcar să vă plătim acum cât avem în buget și să găsim o soluție până la sfârșitul anului, să vedem cum noi să ne mai păsuiască ei. Deci, altă variantă nu e. Din sărbători. Să poată să funcționeze. Și asta înseamnă suplimente. Am putea să suplimentăm, de exemplu, cum e aici, la zona stadionului. Putem pune un rutier care să mai deservească încă 3 camere pentru un stadion, din coace cu un rutier. Să mai deservească 3 camere, că plătim doar un singur IP pentru rutierul respectiv. Nu mai plătim abonament special pentru fiecare cameră unde nu avem pozitare, spunem rutierul. Și să facem, într-adevăr, sunt camere care nu le mai poți folosi pentru probi în instanță, dar este orientativ. Găsești persoana, la dispoziție local, la ce băi, era aici, am uitat poza ta, nu mai comentează. Răspunde la urmă, că el a fost. Da, asta e cu camere. Ați propus să reparăm scena, tribuna, și am ajuns la cameră. Da. Fai. Da, eu... Până azi peste de acolo să facem identificare. Am spus că e o necesitate, pentru că acolo e potențial pericol. Eu spun lucrul ăsta de vreo 4 ani. Acum s-a degradat total. Nu, acolo trebuie să mai angajăm. Hai să închidem gândirea că copiii se joacă aici, în fața finanțelor. Nu, dar mergi să o leacă, acolo să și distrugere. Nu, dar trebuie să găsim noi aici niște soluții, că noi discutăm aici și rămâne așa. Păi de-aia găsim soluții. S-a discutat că trece poliția locală de 2 ori pe acolo. S-a discutat că se va încuia la ora 10, are cineva care face schimbul 2, se va preda cheia la poliția locală și pui stadionul. S-a făcut vreodată așa ceva? Da, a făcut-o. Perioada a făcut-o. Domnule, cine este? Sunt 2-3 puncte care aș vrea să le menționez. Apropo de ce a spus și domnul Hova, trebuie să definitivăm o dată pentru totdeauna nomenclatorul stradal, atât timp cât datele nu sunt introduse în RENS. Și am făcut o solicitare la OCPI, care au spus că totul depinde de noi să stabilim atât numele străzilor, să numerotăm imobilele și așa mai departe. Din discuțiile avute cu mai mulți cetățeni, constatăm nemulțumiri. Apropo de denumirea anumitor străzi. Sigur, nu putem mulțumi pe toată lumea, dar nu s-au consultat, nu s-au făcut consultări publice când s-au denumit anumite străzi. Nu s-a ținut cont pe alocuri de specificul anumitor străzi și ne-am trezit cu nume care n-au nicio legătură cu persoana care
a dat numele străzi. Unele au fost din interes, știm foarte bine cum au fost, nu vreau să aduc acuzații, dar trebuie să îndreptăm aceste lucruri. Inițial au fost anumite nume stabilite și apoi din două, trei telefoane s-au stabilit alte nume. Nu este corect. Trebuie să consultăm cetățenii care locuiesc pe acele străzi dacă sunt de acord sau nu cu denumirea respectivă. Sigur, toate numele au fost stabilite de către executiv. Noi nu am fost consultați și am rugămintea dacă ar fi util să formăm o mică comisie, să ne ocupăm de problema asta, că altfel iar rămânem la nivelul de vorbe. Da. Deci când am început lucrarea pe nomenclatura asta, da, a fost un lucru de mandatul trecut. Nu era asta. Domnul consilier Chiriac era consilier, domnul Costea era consilier. Vreau să aminti că în sala de din Toacea am făcut o ședință, domnul Copare, domnul Cădea, Adin Paris, mai a făcut o ședință cu toți consilierii locali, prin care i-am informat despre străzi. S-a cerut părerea. S-a cerut părerea și apoi a fost dat anunț public. Ma, asta înseamnă o dezbatere publică, anunț public și informare. Nu s-o mers din parte în parte la fiecare în parte, băi, cum ai vrea numele, cum, așa? S-a luat o poziție de bază a consilierilor care au fost atunci, pe fiecare sat în parte. Pe vedea ce spuneți noastră, se poate redenumim, să găsim soluții să le redenumim, doar că să nu ne întâmplăm de aceeași problemă, noi venim cu soluția numirii străzii și ne trezim că, ba, cine o mai pus? Deci, consilierul din sat, cum de noastră, la Pâncești, acum nu știți noastră că sunt, na, eu nu știu, nemulțumiri. Nemulțumiri, da? Nu sunteți consilier din... Nu are importanță că suntem în opoziție sau că suntem la putere. Deci aici ținem cont că suntem consilieri, v-am votat oamenii din satul respectiv. Mergeți pe strada respectivă, inițiați-vă cu o propunere. Uite, eu m-am gândit, sunt consilier satului, vin și ce nume ați vrea să vă? Poate vii tu cu 3-4 propuneri, că nu toți sunt așa, până la am 3-4 propuneri, dacă mai aveți alta pune, și întreb și pe ceilalți de pe strada respectivă. E frumos cu o solicitare către Consiliul Local, pui să semneze că sunt de acord cu numele de străzi, cum ați decis, și noi suntem de acord, n-am nimic. Luați în calcul că s-au emis buletini, s-au făcut acte, s-au emis buletini și s-au făcut acte. Pentru dacă s-au produs efectul, eu vin și schimb așa cum o schimb. Așa cum o schimb, da, pentru o hotărâre de Consiliul Local. Și schimb iar buletini, așa cum avem. Sunt permisii, sunt buletini, sunt acte de vânzare. Pe strada Ferentari la Benești, avem buletini, avem buletini emisia, tu stradă mici. S-a schimbat, deci peste tot sunt străzi mici, care, de exemplu, strada Tabagiu, că nu le pune, așa spuneau acolo consilierii, domnule, uite că acolo, domnule, spunea, erau tablăci, băteau tablăci, așa au venit cu propunerii, așa au pus. Deci, trebuie să mai țineți cont de un lucru, faptul că strada pe care vreți să o redenumiți trebuie să nu mai fie prinsă într-unul din satele de Benești. Vedeți cum propune de altă și mărit, verificăm dacă mai ați fi. Deci nu vă asumați hotărâri pe care le-ați luat în birou fără să consultați. Puneți-mi și mie, de exemplu, pe strada mea, strada Preot Ionuț Ovidiu Cerbu. Pe cine ați consultat dumneavoastră să schimbați numele din strada Unirii în strada Preot? Și acum ziceți, vai, îi schimbăm buletinul. Păi, domnule, stați. Cum? Mă rog, v-ați spus. A fost o propunere în Consiliul Local, în municipiul care s-a votat, așa, o denumire de stradă, la Cosmo. Și aia s-au votat toți cu stradă. Păi ce există hotărâre de Consiliul Local? Strada respectivă. Cum nu există hotărâre de Consiliul Local în acest sens? Păi așa faceți, dacă aveți majoritate, faceți exact cum vrei. Mai ascultați-mi și consilierii de pe... Doamna doctor, i-am schimbat. Deci consilierii au fost, au analizat și puteau să-i spune, domnule, eu nu sunt de acord cu oamenii care m-au votat, nu sunt de acord. Așa nu suntem niciodată de acord. Păi da. Păi nu, că a fost și la Berești, și la Berești. Problemele astea trebuie rezolvate. La doilea punct, pe scurt, foarte pe scurt, că deja l-am adus în atenția Consiliului Local și reamintesc că avem obligația față de cetățeni să le respectăm drepturile, nu doar să le impunem obligațiile. Apropo de taxele și impozitele locale, pe care, apropo de care, în data de 31.05, anul acesta, am adus în discuție faptul că la Sascut sunt mai mari cu vreo 20% din 2018
și mi-aș dori ca pentru următorul an fiscal 2023 să procedăm la scăderea taxelor și impozitelor. Este o obligație care o avem noi, Consiliul Local. Eu știu că primim documentație din partea executivului și noi trebuie să ridicăm mâna. Băi, ridicăm mâna, dar să ne uităm un pic și în codul fiscal. Dacă în codul fiscal scrie că avem o valoare, noi nu putem să punem 20%, că apă n-avem, străzi bombardate avem, lipsuri avem, dar dăm 20 ceva la sută mai mulți bani ca să ce? Pentru ce? Gunoiurile din separat. E o bătaie de joc la adresa cetățenilor și nu mă voi lăsa până nu scădem taxele și impozitele la Sascut conform codului fiscal. Nu e un moft de-al meu. Este o obligație legală. Dacă nu faceți lucrul ăsta, voi sesiza toate forurile naționale. Nu se poate așa ceva, e o bătaie de joc. Nu aveți ce să-mi răspundeți. Spuneți că taxele sunt mai mari decât trebuie de codul fiscal. Până la urmă, nu știu ce facem. Vă ascult, spuneți. Nu aș vrea să aveți o problemă, sunteți consilierul local. Trebuie să inițiați un proiect de hotărâre la acest sens. Dar nu eu am mărit taxele, domnule, dumneavoastră le-ați mărit. Dumneavoastră trebuie să le puteți modifica. Trebuie să un proiect de hotărâre. Trebuie să găsiți și criteria să modifici și să vă pricepeți să căutați. Ala de asta cu noastră scurt. Și vă spun sincer că eu, uite, de pe acum votez, dacă este din punct de vedere juridic legal, eu votez de pe acum. Aveți aparat de specialitate care trebuie să redacteze asemenea proiecte. Nu mă trimiteți de la Ana la Caiafa. Dacă ați vădit asemenea, sunteți consilier local. Domnul consilier Ienache Nicolae a inițiat proiect de hotărâre. Domnul Costea, nu? A inițiat proiect de hotărâre. La fel și dumneavoastră, la fel cum inițiați. O să inițiem. Și dacă vreți sprijinul aparatului specialitate, veniți că vă sprijinul. Vă domnule, nu știu cum să fac. Cum ați putea? Uitați, dați-mi și mie cum a făcut domnul Costea. E colegul dumneavoastră, dacă vreți să faceți cine să-l întrebați. Și nu ați putea să inițiați. Eu vă spun, dacă, uite aici, suntem de față 15 persoane, 14 câți suntem. Vă spun că eu votez cu dumneavoastră, sunt eu și eu de acord să reduc taxele și impozitele dacă e ilegal. Cum să nu fie ilegal? Doamne, asta vă spun. Inițiați proiectul de hotărâre, dacă trece din Comisia Juridică, eu votez pentru de pe acum. Greșeala s-a făcut când s-a mărit cu 20% atunci. Și am spus, am ridicat problema. Ne uităm în urmă, acum știți mai de acum mai tare. Dar se poate rezolva și de acolo. Mulțumesc de înțelegere. O observație, vă rog, dacă tot am vorbit de nomenclatorul stradal, se emit certificatul de nomenclator stradal. Rugămintea mea este să se modificați formularul, pentru că acolo este precizată strada din comuna Sascut, nu din satul cutare din corect, comuna Sascut. Corect. Este foarte important să precizați satul unde se găsește acea stradă. Personal am obținut acele certificate pentru diverse ocazii și am observat acest lucru. Putem avea două străzi cu același nume. Nu, ești clos, ești clos. Posibil, nu știu. Nu. Deci aia am spus mai înainte. Dar nu localizează cu exactitate certificatele pe numărul stradă. Da, de satul, corect. Comună. Corect, corect. Să mai adaug un de satul care contează. Domnul ce era înscris la vânt și apoi mai am invitat. Domnul Nici, vreau să vreau să vă supun atenției, vreau să vă supun atenției Căminul Cultural de la Părcești. Au venit să o făcut curățenie cât de cât în față, în spate, nu. Nu începe școală. Aș vrea totuși săptămâna asta să ocupe cineva cât de cât să facă curățenie și dacă tot a venit discuția că aveți firmă cu care se pun camere de luat vedere. Să aveți în vedere Căminul Cultural Părcești și școala. Și școala Părcești pentru camere de luat vedere. În spatele școlii la Părcești se duc copiii, intră chiar dacă sunt cu gardul satului deasupra, stau seara, mănâncă seminții, beau și la grădiniță și în spate. Nu există nicio cameră. Păcat din căminul ăla că s-au investit fonduri europene, care peste noapte se duc copii acolo, au început deja să tragă piste de aia, de condiționate, de absolut tot ce. Acolo avem cadrul de la Căminul. Este vis-a-vis de Căminul, cadrul. Putem muta redirecționat, cum să știu. Deci, este camere pentru Căminul Cultural. Este avocat o cameră acolo, care avea ca și obiectiv dinspre grădiniță spre Căminul. Este exact deasupra intrării la grădiniță. Hai nu prinde nici drumul, domnul Vici. Dacă le spuneți unde e camera, hai nu prinde nici cât e drumul. Așa, hoțul urmărește. Deci, nu prinde nici
cât e drumul. Coțul știi mai bine. Deci atunci pentru Căminul Cultural, pentru Căminul Cultural, cel puțin o cameră sau două. Da. Și chestia curățenie pe dealul Căminului și în spatele Căminului. Cei care au venit au făcut un pic în față, le-am spus personal că se ducă pe deal, când m-am întors a doua oară în spate la WC-ul la tot, și mai este grupul ăla, sunt WC-ul ăla făcut, când e constructor, trebuie de rămat, arată ca dracu acolo pe vârful dealului. Și începe cursurile acum luni, sau nu știu când. Nu poți merge în șantier. Da? Nu poți merge. Așa că mai putea când a fost atunci. Deci a fost împreună, da. Cât a fost? 20 de ani? Da, dar după ce ați plecat dumneavoastră și am plecat, eu la nivelul ăla am rămas și a plecat și doamna director din cărți. La nivelul ăla le-am zis personal să se ducă în spate. Acolo că ați ocupat personal și nu ați rămas acolo. A zis că se ocupați să facă tot ce. Deci eu trebuie să plec și eu. Și doamna director a plecat. Că nu putea să stea. Eu rămas să fac curățenie, că nu stă. Nu stau eu ca consilier sau doamna director de cămin, stă după cei care fac curățenie. Da. Și în spate acolo nu s-au dus absolut deloc. Eu am dat trei persoane, s-o ocupe acolo de igienizarea spațiului. Asta v-ați spus că rămâneți acolo, unul cu doamna director de cămin, domnul viceprimar, dacă ei aveau 7 ore acolo, 7 ore trebuia să stau eu cu ei. Deci. Am stat. Le-am zis să se ducă să facă spital și l-au făcut. Spuneți cum plecați, că măcar să trimite la cineva să poate coordonă. Dar erau cu cine. Acum nu mai facem politica, a stat sau nu a stat. Să face și cum a stat gata. Să lăsăm. Deci mulțumesc. Avem o chestie între școală și să vedem. Dar în școală, între cele două școli și în spate, unde este centrala, trebuie neapărat cameră de filmare. Cred că trebuie să dublăm nu știu, măcar la obiectivele la care am investit bani și ar trebui să-i păstrăm. Mai mult, dacă ați sesizat punctele cheie, sunt spațiile de joacă sau spațiile unde merg copiii. Da? Acolo domnul Boba a menționat de cămin, de spațiul de unde s-a făcut și la Berești, la școala primară Berești, la terenul de fotbal, în parc, la școli, la școli mă refer spațiile de joacă, terenurile, la cămine. Deci, practic, aceste spații trebuie avute în vedere camerele de poartă... Dacă acasă dați 600 de milioane într-un obiectiv și mai dăm voi și poate să și oameni. Da. Domnul Paris, mai avea ceva de spus? După... Da? Nu mai ziceți. Nu, era vorba pentru luni, când începe anul școlar. Vă gândiți la ce oră începem. Eventual, dacă vine tot... toți consilierii locali, tot consiliul local, că e al patrulea, al cincilea an, în caz se premiază elevii, poate facem premierea luni sau eu știu. La fel se va acorda acele premii care sunt aprobate de către consiliul local cu dumneavoastră. Premiul de excelență 1000 de lei, premiul 1 700 de lei, premiul 2 500 de lei, premiul 3 300 de lei. Deci copiii care aveam noi un plan de ce special o să prebuiem la zile sascutului, îi vom premia în prima zi de școală din anul care urmează, de învățământ. Am referitor la zile sascutului, dacă tot să vă explic, că am fost în mediul online diverse persoane care și-au dat cu părerea, domnule, cine au mai făcut, că nu făceau și de... Deci, tot din mediul online, când ne-am ocupat și am făcut, domnule, la ce cheltuiți, domnule, atâția bani, la ce cheltuiți miliarde, pe cântăreți și să nu faceți un drum, să nu faceți, eu știu, un puț de apă, sau depinde ce mai, fiecare avea o părere. Vă să vă spun că noi am accesat un împrumut la începutul anului prin trezorerie pentru susținerea proiectelor care se întâmplă pe fonduri europene și am considerat că era în bătaie de joc să noi să ne împrumutăm, să susținem proiectele care avem în derulare și noi, pe o parte, să facem pe stadion, spectacol, cu toate că sunt persoane care și-ar fi dorit, așa cum ne dorim și parcuri, așa cum ne dorim și, na, eu știu, spații de joacă mai moderne, dar trebuie să luăm proiectare așa cum fiecare acasă la noi, o luăm proiectare prima dată să avem condiții de viață decente și apoi să ne lăfăim cu tot felul de imobilier, de firmă sau alte detalii. Așa e și în Consiliul Local, așa e și în primărie și cu bugetul și cu tot ce avem de cheltuit.
Deci v-a dat răspunsul, ca să știți pe mediul online, cei care au scris și nu le-am răspuns, ca să nu intrăm într-o polemică, fiecare pe părinii părțite. Am lăsat să se facă Hâciu, târgul anual, cum s-a făcut. Na, într-adevăr, și mie mi-ar fi plăcut, eu văd comunii unde... Într-adevăr, frumos, spectacol, cum a fost, dar când ne vom reabilita financiar cu bugetul, vom face, sperăm anul viitor. Așa că cei care trebuiau să primească copiii de 15 ani, să primim prima zi de școală la Careu, plicurile cu bani, vezi că te gătiți pentru toți, da? Da, asta... Întrebare mică și nu ați dat răspuns. Când repuneți salonul lux pe vechea destinație? Când aveți de gândit? Cam când credeți dumneavoastră? Preconizați-o luni? Pentru că atunci când s-a vorbat... Așteptați probleme, ceva de aștept. Când trece sezonul munții. Pentru că atunci când... Sunt atâtea cereri, nu știu, eu nu vreau la dumneavoastră la mine. Atâtea cereri care cineva vrea să facă o aniversare, o luni, trebuie să ducem mereu copiii la vară. Da, putem... Deci, pentru cei care vor să facă o... Nu știu... Bine, când îi dăm destinația, nu neapărat. Când dai la ce destinație? Da, și i-ați dat numai cei care vor să facă. Când dai numai destinație? Da, și sensibil este un vorba. Chiar cum e că acum... Da, și sensibil este... Și sensibil este așa cum este un vorba. Ascultă, Dumnezeu, dar v-ați spus. Bun, ia, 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 ia. Pentru cei care doresc să facă evenimente de, eu știu, mulți botezuri cu lumii, Consiliul Local vă pune la dispoziție cantina de la liceu, pentru moment, până vom termina cu nebunia asta de COVID și cu toate pandemiile astea care apar și izbunează. Cât avem, domnul doctor, acum procentul rata de infecție? Rata de infecții deocamdată este cât de cât un parametru, să zicem, acceptabil. Avem cazuri de COVID. Sunt destule cazuri, deocamdată e o rată acceptabilă, care nu permite... Dar cine de tunare avem cât... Voi oameni sunt salonul, atâta timp cât salonul ați votat să-l faci în centru de vaccinare la momentul de atunci... Dar unul, cât a fost perioada aia, care a fost declarată stare de urgență, acum și faci. Îl țin și-ar putea peste 3 ani, nu-mi convine? Iar, iar, vreau face tot felul de afirmații. Asta aveți o problemă și vreți să vă dea cineva un răspuns că nu se va face să... Vedeți, noastră, aici sunt niște semne indicatoare, sunt niște panouri care țin de acolo. Trebuie să te apuci să le reloci, ducându-le de aici, se prăfuiesc, se murdăresc. Și lăsăm așa închis salonul. Momentan facem ședințele Consiliul Local, până se va termina cu pandemia, când se va termina cu pandemia... Dar care pandemie? Unde vezi, noastră? Mai e. Eu știu așa, că noi am votat în atât timp cât era necesar, așa temporar, încă mai este necesar. Să-i dăm destinația respectivă, după care să treacă din nou la ceea ce a fost. Mai este, am discutat la DSP, vă spun că am discutat la DSP, am să-i fac o adresă scrisă la acest lucru. Am discutat telefon și verbal când am venit la DSP. Noi ce facem cu... Vă mai fost discuția pe... Da, simplu, nu-i de prima. Și eu zic, domnule, deocamdată nu-i schimbați destinația. Așa am primit discuția. Dar o să-i fac cu adresă la acest sens și dacă îmi dau un răspuns, să-i schimbăm destinația, vă propun să-i schimbăm destinația. Avem acolo și argumente de ordine economică. Adică dacă aici e gaz, curent, apă consumat, fără să aducă niciun venit, practic... Nu, că se nu-mi convine răspunsul. Eu întreb, bună, el mă duce în altă parte. Dar când ai de gând, de vin la destinație? Că nu depinde de mine. Dar cine? Nu depinde de mine. De ce nu depinde de mine? Dacă nu ar convince. Și chiar vă rog să identificați locul în care s-ar putea pune la Prâncești camere, să faceți o referată în acest sens către primării din partea școlii. Avem făcut referat și pentru, s-a scris pentru partea aia din
spate și dintre cele două școli care putea să te acoperă. Și pentru Berești. Deci avem... să mai facem. Deci nu. Haideți să Mai mult, hai, la cum doresc. Stimați consilieri, nu vreau să stau în picioare. Vreau să mă recomand. Sunt din comuna Saspă, satul Pângești. Mă numesc Măriuța Costică. Acolo m-a născut mama, acolo am crescut, acolo m-am căsătorit. N-am venit cu traista din altă parte să mă mut în Pângești. Îmi cer scuze față de conducerea primăriei, dar m-a amânat mai mult de 2-3 ani cu ridicarea podului al meu în râpă. În 1980 era Petrache Vasile primar, m-am dus la dânsul, a doua zi omit în râpă la mine și s-a uitat și la vorba. Nu mi-a dat omul nici un ajutor decât mi-a umplut toată ulița și peste 300 de mașini de pământ. Am fost foarte mulțumit. Și dus așa, a spus, după și termin în podul, mi-ntrești la primăria Sascut. Dar nu primar. Că și atunci se șerea și făcut primăria Sascut în timpul anului. Și am zis, da, am făcut contract cu porc, că așa era atunci. Era viceprimar domnul Costea, a fost director la noi, la școală. Și a spus, dumnealor, am fost de acord cu dânsul. Acum, ce am zis, primăria Sascut, dacă e trecut podul acolo, se poate cheltui cât de puțin. Uite, m-am dus la director la Baco, la tabla, acolo la... Și-o zic, domnule, noi îți dăm și în rate. Și acum am venit domn primar. Domn primar a fost cam rău acum. Nu a putut să mă stea de vorbă cu mine. O să du-te la domnul vice și vorbește cu... Eu spun domnul vice în fața mea și ar de făcut. Dar dânsă nu am mai vrut să mă ajute. Acum ce zic eu, dacă nu poate să mă ajute, ce-mi scrie cu alea pe hârtiile mele, că nu poate, pui ștampila și eu plec în altă parte, o să mă ajute. Caut-o firmă, că am fost la firma de la Răgășuri. Se ia după așa, domnule, nu pot să fiu la pod, ori te înșel, ori mă înșel, dar e problema că mă dă afară primarul de acolo. Nu-i podul mă ta, e primăriei. Și de asta nu în fața noastră, nu șer banda nici un consilier, că am auzit o discuție la cineva că noi am început să facem o troiță, eu și cu fratele domnul Ilie. Dar nu ducem la parcele în bani nimeni, domnule. Nu, nu. Noi facem troița de spatele nostru. Am fost la un preot acolo, am comandat și am avut noi de comandat, dar cineva și eu fi stălici că, vă dăm bani pentru troiță, nu e adevărat, domnule. Noi am venit, eu am venit, dacă sunteți de acord ca să facem ceva, dar nu să dați bani mie. Și acum rog pe domnul vice, dacă vrea să însemneze hârtiile, sunt de acord cu dumneavoastră, dacă sunteți de acord cu dumneavoastră. Dacă nu sunteți de acord, nu mai faci, mergem în zbat, nu să ne urcăm în jos. Asta a fost durerea mea. Vă spun, am spus. Deci acolo, la dumneavoastră, pe unde este podul, dumneavoastră s-a ucitat să ridicați. 60 de santimi. În momentul când eu am venit de acolo, am spus să găsim soluții să ridicăm, dumneavoastră mi-ați spus că, de fapt, domnul Vici, eu nu vreau numai să ridic. Eu trebuie să și consolidez acest pod. Am nevoie și de tablă și... Păi, dar și normal, dar, pentru că, dacă tabla e și urmite, ce-l mai fac cu ea? Și am fost la bacă... Asta este problema, că trebuie refăcut un pod nou. Din eventual din niște fabricate din deci vă băgați singur cu niște bani care nu trebuie să-i băgați acolo banii. Acolo eu am scheletul de șâni, de 14 șâni de care să așa vorbim cum la fel. Mai trebuie să se oprească. Mai trebuie să se oprească. Adică m-ați întrebat, vă dau un lăsă. Mai trebuie să se oprească. Nu trebuie să se oprească. Scheletul rămâne așa cum am spus, eu cu italul mie, la atât. Dacă i-a aprobat 6 coale de tablă, domnul consilier Audi. 6 coale de tablă. 6 coale de tablă, domnul primar v-a spus. Da. O să găsească soluții în rectificarea bugetară care sunt urmări. Să pună banii pentru cele 6 coale de tablă. Și când ne pune? Asta a spus că care-i prețul celor 6 coale de tablă. Uitați așa, domnul. Nu, nu, cu ce-l spun eu. Vedeți scris, dar de ce se face o băuță ei? Aici e care se trate aici. Și o să doamna de 36.000 de lei, 360.000 de lei. Asta e făcută la 24.6.000 de lei. Bă, eu am trecut pe mandică, mă rog. Domnule, hai să-i fac. Tu v-a
mai fi prețul ăsta. Mai fie. Sigur nu va mai fi. Reacuze! Nu mă iau cu scrisoare garanții. Domnule, că sunt de toate bunuri tot. Maria. Eu și mă așteptat. Nu e o piară. Eu nu am scris. Eu nu sunt? Am zis că, deci, în privința da. Ce vreți noastră aproșați în poate de tablă, domnul consilier o să votez la editare de buget, să voteze pentru ce avem noastră acolo de voie, acum nu e voie mai de 6 poate de tablă. 6 poate de tablă e măsărat modă de mine. Așa mi-a spus prima dată când ați venit la noi la primărie. Am da. Venit la fața locului acolo noastră și m-ați spus. Domnul, eu vreau să ridic votul ăsta un la 60, nu e adevărat, 60 centime. 60, asta a spus un bun om. Dar eu nu vorbesc, ai redat. Despre dumneavoastră 60 cm, în partea despre domnul mie, este un metru. Ca așa nu mai, dar pot vreau să fiu drept, păi ca să nu mai vie apă de sus. Ca să pune drept, în partea despre dumneavoastră 60 cm, în partea cea un metru. Dar partea asta e o problemă. Noi vă putem ajuta. Și doar cu tabla, dar în momentul când am venit acum, v-am spus, vreți și niște grezi metalice? Nu e adevărat. Păi eu scheletul meu de cale, frate, îl pus la loc acolo, i-am plătit. Păi asta nu înseamnă că nu e adevărat, că asta înseamnă că doar să spuneți că ce mi-a spus nu a fost niciun, să nu înțeleg. Domnul Mice, v-am scris degeaba și am scris în cerere, așa era aprobat. Bun, faceți solicitare doar pentru 6 coale de tablă, vedem ce trebuie. 6 coale de tablă, am spus 40 de feară de fel striat. Păi, pentru că dumneavoastră, de la 6 coale de tablă și cu 40 de coale de tablă. Nu, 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 dar asta trebuia să-i faci acum un an. Dar eu acum așa am zis, băi, nu mai iau atâta material, iau în jumate, nu mă sunat punct de treabă, în jumate de, mai renunț din fiară, mai renunț din un colac, de cealaltă, eu nu mă urmă. Și nu ne-ar ajunge mai convenabil, că dumneavoastră, de fapt, traversați acolo, până nu încep. Să aducem două casete din prefabricate, să le punem acolo. Casetele cele costă bani mult cu supoare. N-ar cine să ne dăie. Haideți să facem o evaluare când vă costă să cumpărăm. Atât ai și acolo să știți, doamna, asta e da, dar aici aveți că ai o tonă de fier beton de 8, ai 259 de... Am sâns, domnului, că asta a fost acum un an, dar nu se mai poate cu banii acum. Ai dat scopul care nu s-a stat la alea mânci. Eu nu-s jumătate la marfa, așa am zis, curatul. I-a spus că domnul vice, i-a spus și domn primar, domn primar săracu a vrut. Să facem. Dar s-au vrut, vă spun eu. Să oameni buni, aia nu facem. Haide, faci un domnule, și așa vine așa. Noi, din ce am discutat azi, nimic nu suntem în stare să finalizăm. Dar toate avem niște rămânere așa în coadă din pește. Aia vă se face, nu știu cum, aia nu... Păi dar la dumneavoastră, spus vă poate nu plecați acasă. Ați plecat din destul că îmi stim. Dar nu vă sfătuiesc. Dar nu plec eu. Un om care... Domnule, nu vă gândiți că sunteți unul dintre ăștia 15 de aici și vreți să candidați mâini voi, să faceți tâmpenia asta. Mă ridic și plec. Ia nu mi-a prins și tâmpenia. Domnule, atâta timp nu există mondial. Păi da, ai ce fi, dar cine a dumneavoastră sunteți omul care stați la bătaie, că de asta sunteți viceprimar. Dacă nu, păi da, mai vreți să fiți suprimar. Haideți să vedem, doamna, dați-mi un răspuns, hai să dați-mi un răspuns. Și atunci... Hai răspunsul domnului, spuneți ca să auzi domnul Căsărie. Mi-a aprobat modul la Bacosiu materialele. Asta mă interesează. Veniți exact în detaliu ce vreți voastră acolo, iar ce faceți solicitare exact ce aveți nevoie pentru pod. Păi da, m-am făcut domnul. Primul actualizare în prețul în care sunt acum. 6 poate de care... 2021 nu mai este acum același lucru. Da, am renunțat domnul, dar jumătate de mat. Păi nu, ce am renunțat eu, chiar numai eu ce fac. Păi nu, ce am renunțat eu, chiar numai eu ce fac. Păi nu, să fie alocată pentru refacerea podului? În rate, scrie doamna. Ah, dumneavoastră, aveți nevoie ca noi, primăria, consiliul local, să votăm la următoarea tipicare de buget, să prindem suma respectivă, nu avem prevăzută pentru așa ceva. Ca noi să prindem 30.000 de lei, va ajunge, sunt suficienți? Când se prindeți? Acum? La următoarea tipicare. Dar nu mai vreți, domnule.
O trecut ani de când vorbim la mărturie. Eu spun din punct de vedere că eu cer un acord colegilor mei, da? Ca să supunem la vot solicitarea dumneavoastră. Am spus, eu jumate din marfa asta, poftim. Și măi, dar nu vă folosiți jumătate, aveți, puneți voastră. Așa că mai putea eu ce să fac. Păi nu există acolo, e un pod pe care trec și alți vecine dumneavoastră. Nu mă vecine, vine mașini cu greutate mare, au trecut unul cu lemne pe acolo, au trecut. El este funcționabil acum? Bineînțeles că mi-a zis, dar mai mult de două săptămâni nu pot să închid podul. Când dă și ea în cap, ce spune? Este funcționabil acum. Da, păi și normal. Bun, deci, noastră vreți să le faceți, de fapt să le faceți. Și fac ridic de 60 santimi. Dar ce suma să prinde, să prinde la următoarea ședință 30.000 de lei la rectificare de buget? 300 de milioane. 300 de milioane. Dar cred că nici nu ia nici nu trebuie 300 de milioane. Nu trebuie. Dacă sunteți de acord să supunem la vot pentru următoarea rectificare de buget, să aprobăm pentru refacerea podului suma de 30.000 de lei. Aveți ce rectificat? Vedem, dacă ne dă, dacă nu avem ce revedere. Mai ați căutat soluția? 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 Nu are voie de acordul Consiliului Local și apoi când apare soluția, o să prioritizăm fiecare. Dar domnul primar, de ce m-a invitat aici? Ca să vorbim cu domnul consilier. Domnul, asta sunt de acord. Asta fac eu acum, putem. Asta discutăm aici. Sunteți de acord, domnul consilier, să spunem la urmă? Ce vârstă ai neagătă? Ia 80 de ani. Ia băieți. Domnule, vreau să rămâi ceva în urma mea, am și eu băieți, am și eu nepoți. Dacă era ca să facă de anul trecut, eu am făcut de anul trecut, dar au fost bani. Doamna președintă, da, nu ce-ați fac o cuvânt. Eu fac o propunere. La o notare de plicare de buget, acum să avem posibilitatea financiară, să prindem suma de 30.000 de lei, așa cum mi-a pus timpul. Spune că în evaluarele dânsului care ar posta refacerea. Cine este? Da, spunem la tot. Cine este pe? Toată lumea este pe. Toată lumea e de acord. Eu sunt de acord. Eu sunt de acord. Dânsul vrea să știe când e rectificarea de buget. Când o să avem bani, atunci o să facem. Dar vă știi că în 2014, 2030, 2014. Dacă așteptați un răspuns din partea mea, la prima rectificare de anul ăsta să primim de bani dacă avem măsurile. Deocamdată podul este practicat, se poate circula pe cei. Dar vă spus ceva, domn primar, dumneavoastră, în patru ani. Domn primar, consilierii care îi vedeți aici în față, trebuie să voteze. Dar nu suntem de acord, dar nu suntem de acord. Suntem de acord, ce vreți? Da, suntem de acord. Prima rectificare. Vă spus, sunteți de acord. Și eu sunt de acord. Pune și vă spus, nu sunt de acord. Și de cine v-ați spus? Puneți la care se vreau. Asta și vreau să-mi știam. Până vă bun, dar nu pot. Cu saltarul stătul de saltar. Ca să vă explic, măi. E problema că a spus domnul primar o vorbă serioasă, bă, faci așa ce spui eu. Noi trei eram patru în față. Bun, da. Eu trebuie să am și situația legală cum se facă. Acum nu vă supărați, nu puteți, n-aveți bani, de ce nu semnați aici că nu puteți să reparați podul și eu plec în altă parte? Nu răspund în numele ordonatorului cu ceva de o răspund aici, sunt împreună consilierii mei, toți votăm, am votat pentru și eu sunt de acord. Da, și? Și rămâne. La următoarea rectificare o să propunem domnului și când e treaba asta? În cea? Noi sperăm în cursul anului 2022. Păi vine frigul acum, mai poți o trebuie. Cât mai este de 2022? Câteva luni. Da, trebuie. Deci s-a dus 2022. Îți rămâne, domnule Vici, gata. Sunt foarte lămărit. Nu m-am așteptat, vă spun să auzi toată lumea, nu m-am așteptat la dumneavoastră ca să fiți chiar așa de tare contra pentru amărâții și anii care stau peste râpă. Eu sunt pentru să vă dau. Trecem de atâta am trec prin glot. Și dacă mă întreba de ce nu le sui de atunci, nu erau bani nici atunci, ca așa cu, nu da pe trage nici 5 lei. Dar și că problemele e așa de mare și trebuie să nu e așa. Dar ce? Nu vreți ca să semnați asta, asta în barieră. Semnați aici. Nu pot. Am eu calitatea să semnez acolo. Nu aveți așa. Și cine are calitatea? Principalul următorului se înțelese și mai multe să spune. Și când a fost primarul, un acel de două primari, semnează cum ne-ai și acest lucru. Hai de poți de tot. Lăsați-mă, uitați la ședința. Nu-i logic treaba asta, vă spun eu. Poți să te opri de la poate. Suntem niște oameni și noi, care trebuie să trecem, se pot curat. Deci eu
discutat cu conducta de la Valea Napoli. Eu sunt proprietarul. Da. S-a votat pentru vânzare. Bun, am fost, deci a rămas pentru perfecționarea actelor. Am venit, m-a preluat, adică am fost la doamna secretară. A fost o chestie cu două săptămâni concediu. Asta e, fiecare e dreptul omului. După aia am venit la domnul vice. Domnul vice m-a predat la doamna de la achiziții. Doamna de la achiziții mi-a spus scurt în față, domnule, n-am ce să fac, până nu mi-apropii de bani, eu n-am cum să fac vânzarea, cumpărare. Vreau să știu și eu ce se întâmplă cu chestia asta. Odată ce văd mereu că se, odată ce se aprobă aici, eu cred că se respectă, nu? Dumneavoastră ce spuneți? Domnul vice, dumneavoastră spuneți că m-a sănut că, domnule, aș vrea să o închiriem. Eu v-am propus, domnul Chiriac este aici și dânsul, când am fost la o ședință, eu am scris așa, am o petiție de 4 ani de zile făcut acolo. Ori din chirieri, eu sunt proprietarul care o așa, ori din chirieri, ori din cumpărare. Eu am pus prețurile acolo. Nu mi s-a răspuns deloc. De ce nu mi s-a răspuns de 4 ani de zile, numai de 10 ani de zile de când e conducta, de când sunt proprietar la conductă? Acum, dacă totuși s-a făcut această chestie cu actul vânzare, s-a înțeles. Văd că dumneavoastră la orice dânsul, dacă domnul consilier, cu schimbarea la un nume de stradă, parcă a spus dumneavoastră, nu? Dumneavoastră a spus, domnule, s-a votat în asta. Conducta. S-a votat și conducta pentru vânzare. S-a aprobat, domnul consilier, de față. Și recent, după zic. De ce nu s-a pus în planul napitare? Nu sunt bani din compartimentul. Uitați. Uitați, domnul consilier, ce este aici. Deci degeaba ridicați mâna sus că nu sunt bani. Nu adică sunt bani de apă, certificat de buget. Nu pot să iei bani de apă. Deci nu vă spun drept în față aici, că eu nu mă feresc. N-am văzut așa conduce legală la această primărie niciodată în viața mea. Să mutăm că trebuie să sărim din sertarul cu tare, din sertarul cu tare. Frate, ies. Eu depun o somație, vă spun și verbal acum aici dumneavoastră și depun la primărie ultima somație în 3 zile. Dacă în 3 zile nu facem asta, eu tai conducta, sunt proprietar. Și când aveți bani, atunci vă legați. Sunt bani, notați doamna președintă acolo ca să știți dumneavoastră pentru ce. Deci, adică e prea multă vrăjeală. Acum, eu cred că sunteți de acord. Ați fost de aici de față, am vorbit frumos. Tot respectul pentru dumneavoastră. Am fost de acord, s-a găsit soluția, s-a găsit banii, s-au găsit... Domnul consilier, așa mă plimb din la hau la mau. Am așteptat 6 luni de zile și am fost de acord când am venit aici, domnul primar este în asta, să-i dea Dumnezeu sănătate, așteptăm noi să facă bine, n-am zis nimic. Dar nu putem să ne plimbăm așa de aiurea, haideți să ne vrea niște așa. Am o leagă de mă vedeți așa, poate sunt îmbrăcat rău, dar știți că am un pic de carte la viața mea. Dar problema de asta, de ce să fie minciune astea într-o? Nu vorba de minciune. Domnul secretar, care chiar trebuie să vreau să vă acolo? Care e treaba asta? Dacă am aprobat, ce se întâmplă? Unde staționează? Care de? Păi proiectul ăla de legislator. Proiectul ăla de legislator. Păi la expertiză, dacă faci de expertul ăla, vă spus în față. Ce trebuie la ce trebuie expertiză? S-au ajuns la prețul de final. Ce trebuie să faci expertiză? Evaluare. Păi dar la evaluare, dacă iese, băieți un miliard ceva la fel. Și noi am rămas la 8. Nu s-a discutat așa frumos. Dar se pare pe comunitatea de sus, știi? Și acum doamna contabilă a spus că dânsa nu semnează niciun referat, pentru că pe comunitatea de sus, nu sunt iată proprietate, nu a... Păi așa scrie stația, că stația de apă... Era stația conțești. Da, dumneavoastră, că dumneavoastră sunteți aici, nu puteți minți. Dar nu te deci încă, când erau sondile... Și nu, domnule, aici sunt minciuni să mă plimbi. Aici sunt minciuni să mă plimbi. Nimeni nu știe și nu s-a interesat de chestia asta. Eu vă spun în legat. Dumneavoastră, îi cunoașteți mai bine, vă spun eu. Dar aici sunt minte într-un val foarte gata. Dar s-au tamponat de situația asta. Că spune, domnule, că în apul dânsului nu apare concret conducta, bucata despre tine... Dar este bucata scrisă acolo, v-am adus aia la urmă. Apar toate satele unde are dânsul, trece pe anexă, dar bucata aia nu o găsește. A găsit-o, dânsul a venit la primărie, tot așa, l-au chemat că nu se distingea prin actul de proprietate. Am adus original, da. Așa, după ce ți-a dat... Păi, de o lună de zile eu am 4 drumuri sau 5. Nu cred că e frumos așa să ne batem joc. Așa, ca să explic și doamnă... Da, mă scuzați. Vreau prezentat pe original.
au văzut originalul și spune doamna Cogan, spune, doamne, eu am înțeles, originalul ăsta este. Dar în anexa respectivă, unde scriu că toate conductele care au cumpărat dânsul de pe stația Sfântești, să apară undeva că e conducta respectivă și poate n-a. Bun. Ca și măsurătoare, tot ce a spus, domnule, eu am un act cu aproape 2 km. Dar nu se vin nu. În act este 1450 de metri. Domnul consilier a hotărât și au rămas la 1250. Cum o mergi să așa? Și au venit un ochi mat prin dânsul, să-i identifici, domnule, asta este. Ei, până la urmă, dacă un funcționar public care și contabil nu vrea să semneze, tu nu poți să faci o plată. Pentru că vrea să-i justifice dânsul, de aia a luat un expert. Vrea să-i scoate că de fapt conducta respectivă pe Valea Napă face parte din proiectul care a făcut asta. Ați înțeles că de aia a luat expertul ăsta, ca să poată să unde să-i facă lucrarea exact. Domnul, prin ce trăia să nu dacă ați nu, nu, eu v-am spus de cea de bun, acum aș să taci. Hai să vedem, domnule, da, acum să vedem, domnule, da, acum să da. Dar chiar nu vreau până așa pentru nimic. Nu. Dar azi de-aia vreau când am potat și un punct de acolo. Dar câți ani aveți? Da, domnule, dar de cât timp voi chinuiți? 10 ani, de 4 ani de zile, 5. De 5 ani de zile sau 6 au venit soția la primul, au plimbat-o cu un primar. Aici, care e, au plimbat-o. Știți care e treaba? Primat-o a fost cu PNL-ul, că am văzut că este și cu aia. Că voi că nu-i de acord PNL-ul, o să bagă cam râd de lumea așa. Nu-i frumos. Aici cea mai tare, cea voții, în primărie, frate. Este un pic și la fel de fel de ei. Tu ai fost în conducerea sau cu pe cât de vreți acum? Păi eu am zis să-l duceți în sfert. Și am fost de acord, dar... Băi... Nu, dar ultima dată stați așa, că mi-ați băgat-o cu prin telefon, haideți să fim reali și... Nu. Mi-a spus că știți care e treaba, noi am vrea să o închiriem. Nu, asta un pic. Era, vorbim noi de mai alt în Consiliu, nu era aprobat, deci nici acolo să ne-a votat cu din țară. Pentru apă, că s-a spus, nu nici Valea Napă. Și acum există o problemă. Noi cumpărăm conducte de alimentare cu Valea Napă. Toată conducta e bine scoasă, trebuie reabilitat toată rețeaua de apă, de Valea Napă, conducte nouă. Ați înțeles? Și o scoate, nu vine și nu mai vreau. Păi nu știți ce care e problema aici? Mă ține pe mine cu vorba românului, cu moia și știți, dragă, plimbăm așa și ăla. Mă scuzați, dar așa se spune, am zis vorba românului, de nu mi-am adresat la... Dom'le, dar eu am văzut că ați ridicat mâna, trebuia de data trecută când a fost Consiliul, dacă nu s-a aprobat, gata, scurt. Dacă îți găsesc banii... Nu, dar dumneavoastră mi-a spus acum că ați vrea să o închiriați. Haideți să fim realiști. Dom'le, dacă nu, dacă... Nu, haideți să... Dom'le, vine proiectul de finanțare. Corect. Ei, până vă intre proiectul dumneavoastră, deocamdată eu sunt proprietar, în 3 zile aveți petiție aici, nu se respectă, eu am tăiat-o și când aveți bani veniți, dacă vreți să mai luați. Dacă nu, eu o las acolo, pe mână. Deci am spus ca să vadă și oamenii care dă și ca să nu zic. Este filmat, este televizată, ca să vadă toată treaba, că am fost de acord. Am făcut tot posibil, dar nu se poate. Cu asemenea minciuni nu se poate. Nu se poate trăi. Nu, acum... Deci nu am primit niciun răspuns. Bun, dumneavoastră ați venit de fapt cu acest răspuns sau întrebare? Păi nu, dar dacă nu mi s-a dat niciun răspuns, eu am întrebat, se poate face sau nu se poate. Nu am înțeles, dar nu s-a aprobat. S-a aprobat omul. Da, da, era și dumneavoastră aici. Da, acolo. Iar după 5 ani, iar nu mai duci două lucruri. Da, dar s-au făcut niște demersuri. Care? Are omul să nu se poate bine aici. Deci am 4 drumuri venite și care de la Tecuș până aici sunt bani, motorină, scumpă, adică timpul de nu-i chiar așa de ușor. Nu, dar vreau un răspuns clar acum. Ilai sau Bălai, cum mă spun? Da, domnule, facem bugetul, mutăm... Am făcut bugetul, secretarul, dar eu nu pot să aștept, eu trăiesc după bugetul mă ta. Haideți pe mine aici, așa, scurt. Să nu-i zic nici ceva de păi, dacă omul ăsta stă încă 7 luni, un an de zile, eu ce fac? L-aștept acum să... Doamne, ia... Dar nu cât pe dat s-o aprobat, ci scurt. Dacă Consiliul, băi, oamenii ăștia, la ce să-mi puși aici? Nu, corect, deci s-o aprobat. Dacă spunea nu se poate, da, domnule, corect și gata. Dar vreau și un răspuns clar. Deci eu oricum depun, v-am spus și verbal aici în față. Treaba cu aia, nu mai are. Mă duc frumos tot aici și chiar nu mă interesează. Chiar nu mai stai tu plecat, nu mai puteți să faci niciun sertar, schimbat cu sertar, nu m-am săturat. Electrificare de buget simplă, nu ne trebuie suplimentare de buget. Că mutăm într-un cont, un alt, la naiba să le ia de buget. În două zile facem asta. Nu se vrea. Nu aveți să putem nici el de ordonator, nici oameni crezi, nu?
Când am luat și de sănătate, nu-i de sănătate, nu-i de sănătate, nu-i de sănătate, nu-i de sănătate. Dacă îl rugăm pe domnul primar să vină 5 minute într-o zi, așa cum a venit și astăzi, să rezolvăm situația unui om care vine 5 ani la statul. 50 de case acolo, păi dacă cine de la fete, îi scoatem banii pe iată. Nu urmă, dar ce s-a rugat, botai și nu mai are lumea. Dar să scoatem, să introducem cu... Da, da, ce se întâmplă și dumneavoastră trebuie să insistați la domnul primar, pentru că dânsul e acasă, dumneavoastră trebuie să la servici. Și dacă dânsul taie conducta, satul s-a luat bine pe capul dumneavoastră, nu pe capul domnului. Nu, eu v-am spus, eu depun acum, deci nu mai, am văzut, dacă aici stai ca zi prost. Eu o depun la primărie acum, am văzut, o fac cu adună, doamna secretară, vă depun în 3 zile, aveți văzut. Lai sau bălai, scurt numai sau, în 3 zile, eu sunt proprietar acolo, cine vrea să mă deranjeze, sau să vină să zică că sunt ilegal acolo, să vină, fac exact cum a zis domnul, să vină să ia semnături, domnule, mă, te ești ilegal aici, și eu mă duc mai departe după aia, și să vedem cine răspunde, dar pe cineva, dacă eu nu sunt legal acolo, așa, și nu asta, și am fost de comun acord, am lăsat, deci din 2000, deci ascultați-mă un pic, din 2010 sau 12, sunt proprietar acolo. N-am zis nimic. Am rămas de comun acord, ai domnule, sunt gata, ce-a fost din urmă s-a dus. Și acum s-o și-a aprobat, s-a votat, data trecută. Ați fost aici, domnii sunt aici care au votat. Și numai aia, deci așa va fi și asta, numai se va duce, se va plimba de colo-colo. Treaba cu sertarul aici, sare sertarul, bagă sertarul. Nu. Exact. Îți minciune. Rezolvarea nu e aici. Dom'le, dar dacă omul ăla nu mai este, ce face? Băi, trebuie să dea în putere cine, trebuie să votați ceva se întâmplă. Băi, ce facem? Stăm după un om? Dar eu mănânc în omul ăla și revini? Haideți, fim realiști așa, ce Dumnezeu acum? Să vă împuternicească pe dumneavoastră ceva, trebuie să se întâmplă. De față cu tot consiliul, da, domnule, am fost altă pentru asta, vă exact. Aceeași chestie, doar e sigur exact ce a zis domnul consilier. Dintr-un cont sare în altul și scurt. Și s-a făcut treaba. Nu se vrea aici, vă spun eu. Degeaba spuneți dumneavoastră. Asta e vrăjeanul de 2 lei. Da, da, da. Deci nu se vrea. Dar eu acum îți hotărât și o să vedeți că o să vrei. Fiindcă eu mă duc acolo, tai și frumos, sănătate. Da, sper să se rezolve. O să fie eu în alt ton. Bun, vă mulțumesc frumos. Gimnazială s-a scurt. În noul an școlar se va numi Școala Gimnazială Explorator Teodor Gheorghe Negoiță. S-a scurt. Mai trebuie doar CV și toate avizele sunt la locul lor, sunt, dar toate documentele sunt semnate.